Invitatul nostru în această seară este profesorul nostru preferat, domnul Dumitru Borțun. Bine ați revenit, domn profesor! Mulțumesc! Avem o teme fierbinți la ordinea zilei și una dintre cele mai importante, voi începe cu breaking news-ul săptămânii acestea, este asasinarea în public a una dintre cei mai importanți, să le spunem așa, exponenți ai republicanilor MAGA din Statele Unite, un tânăr de 31 de ani, Charlie Kirk, împușcat de un aparent radicalizat care credea el că Charlie Kirk împrăștie ură. Da, se pare că ăsta e mai fascist decât Kirk. Sunt doi radicali care au un discurs al urii, și unul și altul. Ok, sunt doar câteva zile de la moartea lui Charlie Kirk, noi suntem la un pic de distanță, destul de safe, acolo spiritele sunt atât de fierbinți încât guvernatorul statului Utah le-a recomandat oamenilor să plece de pe social media pentru că era furia prea mare. Trăim într-o economie a furiei, însă deci de la distanță, din experiența noastră când vă uitați și la Charlie Kirk și la asasinul lui, nu vedeți o victimă și un agresor? Ba da, și regret că un om tânăr și doar un influencer, nu un om care apasă pe butoane, care ia decizii politice, este omorât, lasă în urma lui doi copii fără tată, lasă o soție tânără, neconsolată, deci lucrurile astea sunt oribile. Dar vreau să vă spun că asistăm la simptomul unei rupturi foarte puternice în societatea americană. Pentru că un astfel de eveniment nu polarizează o societate în halul ăsta dacă societatea respectivă nu este deja polarizată, dacă nu e ruptă în două părți cel puțin. Deci ruptura preexista. Ok. Vedem deja această ruptură care este amplificată de toate părțile implicate de ani de zile în Statele Unite, nu e nouă. Am văzut-o încă dinaintea lui Obama, apoi s-a transferat prin mandatele lui Trump și a lui Biden și acum am ajuns la punctul la care vedem tentative de asasinat tot mai des. Am văzut și cea împotriva lui Donald Trump, am văzut atentate teroriste, au fost denumite incendierile showroom-urilor Tesla, tot pe motive politice. În momentul acesta vedem această ruptură care ajunge în faza pe gloanțe, ca să zicem așa. Pe faza, cum zic cei din zona militară, faza kinetică. Da. Este întâi faza violenței simbolice, când ne vorbim urât și ne înjurăm. Urmează faza violenței fizice. După aceea urmează faza gloanțelor, cum bine ați spus. Și, Doamne ferește, următoarea este faza războiului civil. Deci, genul ăsta de conflict este amplificat, din păcate, de noile mijloace de comunicare în masă, așa zisele new media, tot ce ține de internet, de rețele sociale, de bloguri, de vloguri și așa mai departe. Podcasturi. Charlie Kirk este un om născut din acest val de social media. Este unul dintre oamenii care a folosit excepțional de bine algoritmul, avea propriul lui podcast, și-a creat un ONG și și-a creat această faimă de om care poate să dezbată cu oricine, mai ales în public, să zicea în universități, și transforma chestia asta în content pe care îl publica peste tot. A devenit extrem de influent și a atras destul de mulți oameni care au ajuns să-l susțină pe Donald Trump. Sunt de acord prin aceste activări ale lui. Sunt de acord că era foarte talentat și că avea un talent deosebit de a mobiliza, avea o anumită carismă, de la modul în care arăta, la modul în care vorbea, punea problema. Dar vreau să vă spun că așa zisele dezbateri ale lui nu erau chiar dezbateri. Vedeți că există pe internet, spun pentru cei care ne urmăresc, dumneavoastră știți, pentru că le-am primit chiar de la dumneavoastră. Sunt două filme cu un cadru didactic, un lecturer de la Universitatea Cambridge, care face analiză pe text, face analiză de discurs. Vorbim despre niște dezbateri pe care Charlie Kirk le-a făcut în Europa. A fost la Cambridge, la Oxford, da. Și s-a dus acolo încercând să convingă universitățile britanice
să se lepede de wokism. Să se lepede de tot ce înseamnă stânga. Wokismul este doar pretextul. Așa. Vor să scoată universitățile de sub influența mișcărilor de stânga, cele care vorbesc despre o societate deschisă, despre emanciparea oamenilor, despre libertatea de alegere, despre progres și care sunt teme nesuferite celor de dreapta din Statele Unite. Și am început cu aceste mari universități, legendare universități în Europa. Eu vreau să vă spun că acest film, care este un studiu, este un film didactic foarte reușit. Eu mi-am și scos pe hârtie după ce mi-ați trimis filmul, mi-am scos greșelile, pentru că și eu predau gândire critică. Fallacies, nu? Fallacies. Erori de gândire din perspectiva teoriei critical thinking. Și sunt, de pildă, moving the goalpost, adică a schimba regulile sau chiar subiectul sau criteriile după care discuți și analizezi o problemă în timpul discuției. Sau burden of proof, datoria de a dovedi ceva, o presiune de a dori ceva pe care o pui în celuilalt. Sau post hoc ergo propter hoc. Post hoc înseamnă în latină după aceea, propter hoc, din cauza aceea. Acest sofism, că dacă ceva urmează după altceva, înseamnă că este efectul acelui fenomen. Doar pentru că e după el. Nu e neapărat o relație cauzală. El practică această eroare de argumentare. Formă personal incredulity, adică neîncrederea personală. Eu nu cred în ce spui. Tu nu poți să crezi așa ceva. Într-o dezbatere științifică, chestia asta e inacceptabilă. E inacceptabilă. Nu mă interesează că tu nu poți să crezi. E o problemă subiectivă. Poate te-a bătut taică-tu când erai mic, poate ai avut un unchi care era sceptic. Nu știu care e istoria ta personală, de ce nu crezi treaba asta. Deci, pe urmă, red herring, cherry picking, sunt mai multe folosea foarte multe tehnici. Sunt mai multe tehnici, tactici, le numește el de Gis Gallop, argument from a tradition, pentru că s-a mai întâmplat, înseamnă că e adevărat. Așa. Argumentele circulare de genul avortul e greșit, fiindcă este o crimă, iar crima este greșită. Deci te învârți în același, fără să demonstrezi de ce este o crimă. Ai sărit peste etapa asta. Cel care te ascultă aude doar faptul că crima e greșită, ceea ce e corect, și trage concluzia că și avortul e greșit, fără să argumentezi implicația de la mijloc. Este e o crimă. Deflection înseamnă abatere la subiect. Mă abat de la subiect pentru că simt că tu îl argumentezi mai bine și că eu nu mai am argumente. Nu am și atunci schimbă subiectul, mă abat de la... Da. Și în sfârșit special pleading, când decretăm că ceva este o excepție fără să argumentăm. Bine, ce spui tu e o excepție. În general, lucrurile sau cum zic eu. Da. Fără să toate lucrurile astea au fost depistate de acest profesor de la Cambridge și puse pe film și arătat fragment din discuție între Kirk și un student de la Universitatea din Cambridge, unde arăta cum a făcut această greșeală. Deci una dintre erorile de argumentare este că tu nu dovedești adevărul a ceea ce spui, dar aștepți ca celălalt să contrazică, dovedește-mi că n-am dreptate. Nu e datoria lui să dovedească că n-ai dreptate, e datoria ta să dovedești că ai dreptate. Deci dialogul ăsta era mai mult, cum să vă spun, un show, un spectacol din care probabil câștiga și bani, dar și-a făcut era finanțat de mulți miliardari, da. Charlie Kirk, și nu doar el, prin acel ONG Turning Point USA. Pentru cei care vor un pic mai mult context, nu știu câtă răbdare aveți să urmăriți toată scena asta americană, eu o fac destul de îndeaproape. Charlie Kirk, într-adevăr, folosea exact toate tehnicile pe care le-a spus și ceva în plus, dar reușise să fie atrăgător pentru social media pentru că livra soundbites, livra TikTok-uri, livra
chestii condensate într-un minut, în care te convingea că creștinismul este bun, iar islamul este greșit, că albii sunt mai buni, că negrii sunt răi, că homosexualitatea este sau nu acceptabilă, căsătoria într-un fel, și în momentul în care era pus în fața unei dezbateri cu oameni, cu pregătire, cu educație, argumentele lui de foarte multe ori cedeau. Asta s-a întâmplat inclusiv în anumite universități, însă de cele mai multe ori reușea să facă chestia asta cu studenți în scena publică, de pe o poziție în asta. Nu știu câți dintre voi ați urmărit, stătea într-un cort cu oameni în fața lui, ca și cum ar propovădui ceva. Știți că e interesantă chestia asta, că toți avem, într-un fel sau altul, până la un punct, acest cult al lui Isus, că vrem să ne împărtășim adevărul nostru. Iar cei cu care interacționa el, de foarte multe ori erau puși pe piciorul din spate, pentru că el este un comunicator, era un comunicator excepțional de bun. Ce povestiți dumneavoastră se numește în teoria discursului miza-scenă, punere în scenă sau încadrare a unui discurs. Exact. El asta făcea frameworking. Da. Cu cortul ăla. Exact. Și el din cortul ăla stătea de vorbă, interacționa cu oameni pe care îi bombarda cu toate argumentele pe care le-a spus puțin mai devreme. Pentru oameni cu pregătire filozofică, semiotică, comunicare, toate lucrurile astea erau transparente, vedeau prin ele, mai ales că făcea de foarte mult tot ce a spus noastră. Într-o dezbatere foarte articulată cu acel student de la Cambridge, tot muta ținta. Pentru că una dintre temele de dezbatere de acolo, foarte scurt, ca să vă dau un rezumat, o să vă dau link-urile pentru aceste analize. Să le dați neapărat, că sunt instructive. Pentru că și ascultătorii noștri trebuie să învețe să se ferească de oratorii păcălici, care păcălesc auditor. Corect. Vă dau un exemplu foarte simplu. Unul dintre argumentele lui Charlie Kirk este că creștinismul a susținut întotdeauna monogamia și asta este căsătoria într-un bărbat și o femeie. Și că asta este bună pentru că nicio civilizație avansată nu a avut căsătorie între persoane de același sex. Și este contrazis și atunci nu insistă nu doar să fie acceptată, să fie în lege, să fie legiferată. Și studentul vine și spune, a fost legiferată în Mesopotamia. În Mesopotamia puteai să ai căsătorie între un bărbat și un bărbat. Legal. O mare civilizație. O mare civilizație. Și el spune, da, și la ce i-a ajutat chestia asta? Din nou, tot muta ținta. Și zice, păi, a rezistat niște mii de ani. Mă uit la civilizația americană, nu are încă 1000 de ani, dar aminte mii de ani de civilizație. Acum, nu trebuie să fim de acord sau nu cu ce au făcut cei din Mesopotamia. Mesopotamia nu mai e astăzi, este... Problema este cum argumentăm. Exact. Bun. Am vorbit așadar despre care este semnificația acestui asasinat, nu vom lămuri încă, dar mie mi-este clar că ce va urma vor fi mai puține astfel de dezbateri în public. Exista totuși valoare în ceea ce văd eu că făcea Charlie Kirk, faptul că pornea o conversație și cu oameni care nu-l simpatizau, nu erau de acord cu el și care chiar puteau să îl dezbată. Nu aveau forța lui de expunere, dar puteam să vedem, cei care am urmărit suficient de mult, că dincolo de prove me wrong a lui Charlie Kirk, da, era momente când era wrong. Dar foarte mulți politicieni se feresc de dezbatere și asta este meritul lui. Faptul că nu se ferește. A umplut un gol. Exact. Bun. Și acum, întrebarea, că noi avem o listă de teme aici prin care trebuie să trecem, nu avem foarte mult timp la dispoziție, de aia o să ne vedeți că poate că ne grăbim un pic, dar încercăm, nu știu cât puteți să stați, e seară, e duminică, vă mulțumim că ați venit. Întrebarea care vine acum este, totuși, când devine acest free speech, acest absolutism al libertății de expresie. Așa. Că putem să spunem orice. Unde se oprește această... Unde punem o limită pentru această exprimare pentru orice, ca să nu ajungem în astfel de situații în care unul din tabăra cealaltă să spună trebuie să te opresc cu orice preț pentru că împrăștii ură, între ghilimele. Să fie clar, aici sunt două extreme. Domnul Buhnici, primul lucru pe care vreau să spun este că nu e cazul să apelăm la așa zisul bun simț, că aud foarte des lucrurile astea la comentatori superficiali, pe postul de televiziune, pe rețelele sociale. Bunul simț este un ghid foarte bun, pentru că bunul simț e definit cultural. El diferă de la o cultură la altă cultură, de la o subcultură la altă subcultură, deci e circumscris unei culturi sau subculturi. Deci bunul simț nu este universal. Deci nu rezolvi la nivelul unei societăți imense, cum e societatea nord-americană, n-ai cum să apelezi la bunul simț ca la un criteriu universal valabil pentru a te opri unde trebuie cu libertatea de expresie. Și atunci eu vă spun două lucruri. Sunt două extreme aici. Pe de o parte, libertatea de expresie dusă la paroxism
poate să ducă la violență. Deci, odată este violența asta verbală, violență simbolică, violență psihologică, prin priviri, până la violența gloanțelor, cum spuneați, și până la, Doamne ferește, un război civil. Deci, violența poate să ducă pentru că eu îmi exprim gândurile mele fără să am nicio opreliște, pentru că mă prevalez amendamentul 2 al Constituției Americane, libertatea de expresie. Ori libertatea de expresie poate să ducă la faptul că îi jignesc pe seminii mei, că le dau motive să înfurie, le dau motive să se răzbune, să îmi replice și așa mai departe. Pentru asta s-a inventat ceea ce se numește corectitudine politică. Dar corectitudinea politică, ea limitează la extrema cealaltă, pentru că mai e o problemă aici. De atâta corectitudine politică ajungi să sufoci, să restrângi dreptul la liberă exprimare. Exact. Se ridică pendulul în extrema cealaltă. În cealaltă extremă. Deci nici corectitudinea politică nu este absolut un criteriu absolut, pentru că asta acumulează frustrări, acumulează... Haideți să ne dau exemple, dacă vreți. Una dintre chestiile, spre exemplu, pe care Charlie Kirk le spunea, este că tinerii de culoare au mai multe probleme pentru că nu trăiesc cu un tată în casă pe parcursul copilăriei lor. E o chestie culturală în familiile de culoare din Statele Unite, mai undeva la 3 din 4 tați, bărbați, pleacă de acasă. Și el zicea că ăsta este un motiv pentru violența lor, pentru lipsa delinvență, copilăria în stradă. Da. Intră chestia asta la libertatea de exprimare? Intră, dar când îți dai seama că jignești și pui pe jar o mare categorie umană, poți să te abții și să spui așa: există familii americane în care tații lipsesc, nu își îndeplinesc rolul și nu oferă un pattern cultural, un model cultural de comportament băieților. De aici ies tinerii responsabili, bărbați care nu pot întemeia o familie și care nu se vor putea purta cum trebuie cu soțiile și cu copiii lor. De ce? Fiindcă n-au un model anterior. Dar nu spui neapărat că-s negri. Ok. Pentru că s-ar putea ca majoritatea să fie într-adevăr din populația de culoare, pentru că se explică culturalicește. Din cultura lor există treaba asta, că bărbatul poate să plece când vrea. Dar nu spui. Pentru că asta se numește responsabilitate. Domnul Bun, și nu este vorba nici de a călca... Chiar dacă este adevărat statistic? Dacă e adevărat statistic, adevărul nu e niciodată un scop în sine. Un scop în sine e binele. Eu pot să imaginez o politică a adevărului spus în așa fel, într-un anumit fel, într-un anumit moment, unor anumiți oameni, ca să facem bine, nu ca să facem rău. Pentru că ipocrizia aia, să știți că am fost sincer, nu mă ajută cu nimic. Că cu sinceritatea ta ai distrus o familie, ai înnegrit imaginea unui părinte în fața copilului său, ai distrus prestigiul unui profesor în fața elevului. Poți să faci foarte mult rău fiind sincer. Ai spus adevărul. Sau ai spus ce credeai tu că trebuie spus. De acord. Trebuie să ne înfrânăm singuri. Asta se numește responsabilitate. Adică să fii conștient de consecințele faptelor tale. Și când zic fapte, zic și acte de comunicare. Asta este cea mai importantă lecție pe care mi-ați dat-o și mie în vara lui 2022. Da. Că, până la urmă, cuvintele contează. Da. Pe de altă parte, însă, comportamentul și afirmațiile lui Charlie Kirk, din nou, vin după ce pendulul s-a ridicat prea mult în partea cealaltă și am ajuns în situația în care putem să permitem unor bărbați să se declare femei, deși biologic sunt masculi, doar pentru că au decis dintr-o dată că vor să se declare femei, că vor să umble pe unde sunt femeile și nimeni nu se opune la această chestie. Ca să nu-i jignească. Ca să nu-i jignească. Acea corectitudine politică de care vorbiți noastră dusă la extrema cealaltă. Sunteți de acord că este și asta o extremă? Da. Și sunt de acord că în istorie sunt mii de cazuri de idei bune care au căput pe mâna unor ticăloși
și care s-au transformat în lucruri oribile. Idei bune, care se degradează în mâna unor oameni care nu sunt la înălțimea ideii. A construi o societate bazată pe reguli de comportament civilizat. Corecțiunea asta politică ar trebui tradusă corect în românește, corecțiune socială. Fiindcă la ei politic are mai multe sensuri, aici e sensul de la polis, de la cetate, de la societate. Deci, corecțiune socială, să fim corecți unii cu alții, să nu ne umilim, să nu facem bullying. Ce mi se pare mie grav este că de foarte multe ori oamenii care ajung să facă rău altora, o fac în numele altor oameni sau altor ființe mai nou, care nu sunt de față. Nu? N-ați observat lucrul ăsta? Da. E interesant. Ne punem, noi ca apărători ne erijăm în... protectorii unei categorii defavorizate. Și atacăm individul, îl luăm individual din mulțime, deci îl discriminăm pentru că ar face rău unor clase care nu sunt prezente. Da, eu aș vrea să termin ideea, pentru că n-am spus decât jumătate din ea. Mă scuzați că nu m-ați întrerupt. Ați făcut completări necesare. Începusem să spun cum nu trebuie să gândim, să nu venim cu argumentul bunului simț, pentru că nu rezolvă mare lucru. Bunul simț nu poate fi cuantificat și nu este universal valabil. Diferă de la o cultură la alta. Însă, de pildă, la cultura afroamericanilor, la cultura albilor protestanți. Și diferă bunul simț de la cultura, în raport cu cultura catolicilor. Deci, sunt culturi în care ceea ce e de bun simț pentru mine, pentru ei nu e de bun simț. Deci, nu bunul simț trebuie să prevaleze, trebuie să prevaleze ideea de bine comun, codificată în limbaj politic, interesul public. Interesul public ce înseamnă? Să încerci să iei drept criteriu de evaluare unde ne oprim cu libertatea de expresie, acolo unde se pune problema binelui tuturor, dacă nu al tuturor, pentru că e greu de realizat asta, binele cât mai mult pentru un număr cât mai mare de oameni. Este criteriul utilitarismului. Ok. Sau dacă vreți o întorc eu invers, lucruri pe care noi am vorbit de foarte multe ori aici, să reducem suferința. Să reducem suferința. Ăsta e criteriul doctrinei utilitariste, o doctrină etică. Reprezentatul cel mai important e John Stuart Mill. Are și o carte apărută în limba română, în librărie, se găsește Utilitarismul. John Stuart Mill asta spune, că ai un criteriu. Pentru cât mai mulți oameni, criteriul ăla pe care îl spune în Sinedru marele preot al Israelului, că e bine să-l sacrifice pe Iisus decât să facă rău unui popor întreg, era un sofist, de fapt, pentru că poporul nu murea dacă ei nu-l crucificau. Însă el pune, argumentul ăsta este, pentru că Iisus era un singur individ, iar poporul lui Israel era format din milioane. Și atunci dă prioritate celor care sunt mai mulți. Genul ăsta de a gândi însă este salvator în multe situații, pentru că alt criteriu nu avem. Nu avem criterii absolute pentru bine și rău. Și atunci ne oprim cu libertatea de expresie, acolo simțim că facem rău mai mare și atunci haideți să comparăm. Dacă merg pe discursul urii, ăsta creează niște frustrări și niște replici și feedback-ul ăla pozitiv care amplifică, am mai vorbit despre el, și care poate să ducă până la război civil. Când ziceți feedback pozitiv, este amplificarea. E amplificare, nu e negativ, adică nu scade. Nu scade. Iar ăsta altă libertatea de expresie care poate să fie deșanțată, duce la niște jigniri, dar nu duce la violență. Și atunci, care este mai aproape de binele comun? Discursul urii sau corecțiunea politică? Corecțiunea politică. Înțelegeți cum trebuie să gândim? Pentru niște oameni responsabili pe care îi interesează binele. Dar corectitudinea politică a fost acuzată de foarte multe ori de conservatori că este un slippery slope, că este alunecoasă, că ne duce către alte probleme, lucruri pe care îl vedem și începem să venim ușor către Europa.
că se pare că noi nu am învățat din ce s-a întâmplat în Statele Unite și vedem asta acum în Marea Britanie. Pas cu pas, britanicii simt că au alunecat, că au ajuns într-un stat care încearcă să-i controleze, care încearcă să îi forțeze cu migrație excesivă. Pentru că ei nu au ajuns la nivelul de autocontrol. Deci eu când am vorbit până acum, eu vorbesc idealizând puțin, adică idealizând ființa umană ca fiind o ființă morală, care are responsabilitatea faptelor sale și consecințelor faptelor sale. Și atunci îți pui problema ce e mai rău, corectitudinea politică sau discursul ulurii. Și până la urmă spui, e mai rău discursul ulurii, că poate să ducă la război civil. Dar aveți dreptate că nu toți oamenii sunt capabili de gândirea asta, pentru că gândirea asta de tip moral este și o gândire mai abstractă. Ori nu toți oamenii își termină ciclul de formare spirituală, mulți rămân needucați pe la jumătatea drumului. Sunt, așa zis, și neisprăviți. Oamenii ăștia nu pot să gândească moral. Nu pot să se gândească la... De-aia pleacă de acasă și își lasă copiii de izbeliște. Pentru că nu sunt suficient de responsabili. Nu s-au maturizat, nu au intrat în etapa etică a vârstei, a vieții. Sunt la vârsta estetică, fac ce le place. Deci, genul ăsta de comportament l-ați izat bine. Există și în societatea americană și în societatea britanică, dar la britanici, și știu unde batez la evenimente recente, este vorba de revoltele care au avut loc de curând împotriva imigranților. Despre ele vreau să vorbim acum. Da. Așadar, am văzut protestele foarte recente cu peste 100.000 de oameni în stradă, mult peste 100.000. În anumite locuri am văzut 100.000, că se spunea, important este că au ieșit mult mai mulți în stradă cei care scandează împotriva imigrației, în timp ce pe partea cealaltă am văzut puțini oameni la protestele care să protejeze imigranții. Am văzut inclusiv pancarte de pe tabăra cealaltă, destul de greu de găsit, care spunea să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru imigranți. Thank God for immigration, da, și alte lucruri, că mai bine să ne educăm decât să urăm imigranții și așa mai departe. Pe de altă parte, ceilalți vin și spun că imigrația a fost scăpată de sub control și că migranții abuzează serviciile sociale, că nu vor să se integreze, că schimbă țesătura socială a Marii Britanii. Domnul Bucnici, o să încep tot cu un adevăr banal, dar de multe ori trebuie să plecăm de la lucruri banale ca să construim un argument. Imensa majoritate a oamenilor nu sunt filozofi. Și cetățenii britanici intră în aceeași categorie. Nu fac filozofia istoriei. Așa. Și nu gândesc din perspectiva unei istorii a civilizației. Dacă... Vedeți, am citit cu ani în urmă istoria civilizațiilor al lui Arnold Toynbee. Pe urmă am citit cartea lui Neagu Juvara, teza lui de doctorat de istoria civilizațiilor. Știți cât e de șocant când citești așa ceva? Seamănă cu o vizită la cimitir. După o vizită la cimitir, se devalorizează totul. Nu mai știi dacă merită să te lupți pentru ce te-ai luptat până în ziua de azi, când vezi acolo că cimitirul e plin de oameni de neînlocuit, care au fost cineva la viața lor și care până la urmă ajungem toți sub pământ. Și Deocamdată. Ați văzut liderii din BRICS care își fac planuri pentru încă 70 de ani fiecare. Da. Și ce vreau să vă spun? Are loc o devalorizare a mizelor pentru care noi trăim. La fel este când vezi istoria la scară mare. Când am citit în Neagu Juvara, de pildă, faptul că atunci când se schimbă o civilizație cu alta, ajung în frunte oameni care nu au nimic de pierdut, care în civilizația trecută nu aveau nimic. Și sunt primii care luptă pentru schimbare. Și în mod firesc ajung în frunte. Nu te mai miri că au ajuns în fruntea României cei mai bogați oameni, niște oameni analfabeți sau niște oameni semidocți. Deci vorbim despre oportuniști care, neavând nimic de pierdut, își asumă riscuri pe care oamenii de treabă
oamenii civilizați, educați, oamenii... Și care au un statut socioprofesional la care țin, s-au învățat în el, s-au învățat cu avantajele lui. Ăia nu militează pentru schimbare. Și cu timpul schimbarea îi ia pe sus și ei rămân în urmă. Rămân printre ultimii. Și în frunte să trezesc ăia care nu aveau nimic de pierdut. Când Neagu Giovara face analiză istorică și arată că de fiecare dată s-a întâmplat așa, când s-a trecut de la civilizația agrară la civilizația industrială, acum să trece de la civilizația industrială la civilizația informațională, se întâmplă același lucru. Și zic, dom'le, gata, am înțeles. Dar devii mai calm, devii mai zen, înțelegi cum stau lucrurile, nu te mai înfurii, nu te mai indignezi, nu mai protestezi. Ori acești oameni care ies în stradă n-au cum să-și dea seama că există o tendință la nivel civilizațional de migrarea oamenilor dinspre est spre vest și dinspre sud spre nord. Și care va fi amplificată. Va fi amplificată în viitor. Și ei, nefiind filozofia istoriei, nu pot să da, domne, așa stau lucrurile, ăsta e trendul. Ies și își apără locurile de muncă, își apără fetele ca să nu fie violate de niște oameni care vin din alte țări, sau pur și simplu își apără identitatea, domnul Bucnici, pentru că mulți au problema asta, sunt de altă religie, sunt de altă factură, ăștia nu putem ști la ce ne așteptăm de la ei și de multe ori e și ignoranța, pentru că ce s-a întâmplat în București cu băiatul ăla pognit în față pentru că e diferit și pentru că e invadatorul nostru, asta vine din ignoranță. Odată tipul ăla de 22 de ani care l-a pognit în față nu știe că noi nu avem resursă umană, nu avem forță de muncă pentru aceste joburi și în al lui rând el nu știe că oamenii ăștia sunt ori hinduși, ori budiști, ori confucianiști din țări din care vin, care sunt oameni pașnici, oameni care nu fură, sunt mai cinstiți decât majoritatea românilor. Noi până nu facem un chilipir, până nu păcălim pe cineva. Pe medie, da. Cum? Pe medie, da. Pe medie vorbesc. Noi avem morala foloaselor necuvenite, care se vede în toate domeniile. De la ăla care ia șpagă până la ăla care plagiază la doctorat, în loc să muncească el. Corect. Dar exact ca în trafic, am mai dat exemplul ăsta de foarte multe ori, unul singur trebuie să iasă din coloană și îl vedem toți. O să ne fugă atenția la el. Un singur migrant care creează o problemă, la câteva mii, zeci de mii, noi avem prea puțin, într-adevăr, pentru câte nevoie este de resursă umană. Dacă stai de vorbă cu orice antreprenor din țara asta, o să spună că duce lipsă acută de forță de muncă, orice nivel de calificare. Dar noi schimbăm puțin subiectul. Asta era doar o paranteză. Problema era că ăsta fiind străin, fiind diferit, fiind de altă religie, s-ar putea să cine știe ce ne facă. Pentru că noi nu îl cunoaștem. Da. Documentează-te, interesează-te. Ajungem și acolo pentru că România este într-o situație foarte interesantă. Această comunicare atât de agresivă împotriva imigranților într-o țară care de fapt are mari probleme de emigrație, nu de imigrație. Noi suntem o țară de emigranți, nu în care se imigrează. Până și ucrainenii. Era un comedian care a făcut o poantă foarte, foarte faină, care spunea că românii sunt atât de primitori, încât sunt mai mulți ucraineni refugiați în Bulgaria decât în România. Ăia, ca să ajungă în Bulgaria, să treacă prin România, nu se opresc aici, se duc la bulgari. Bă, și Bulgaria e mai săracă și totuși sunt mai mulți ucraineni, per total, ca număr, refugiați, decât în România. Te pune un pic pe gânduri chestia asta, că ăia nu sunt nici de altă culoare, nici de altă religie. Zice să zic? Da. Merg la următoarea întrebare. Nu aveți o explicație? Ba da. Nu suntem așa cum ne place să credem că suntem. Că suntem toleranți și primitori. Și cum suntem noi? Suntem ca mașinile alea pe care scrie sport. Dacă scrie sport pe o mașină, mașina aia nu-i sport. N-ați observat chestia asta? N-ar fi nevoie să scrie. Exact. Deci noi ne punem aceste podoabe că suntem toleranți și primitori, dar din când în când în istorie am dovedit că nu suntem. Dumneavoastră știți cât de greu s-a desfințat sclavia în România? Am fost ultimii din Europa care am oprit iobăgia. Da. Am fost ultimii în Europa care am desfințat robia. Romii erau robi. Asta e sclavagism, nu mai e iobăgie. Exact, amândouă. Și era sub presiunea Europei, exact cum este acum.
Da, ne spuneau, dacă vreți să vă primim în cadrele noastre și să deveniți europeni, trebuie să terminați cu mizeria asta care este sclavagism. Robii domnești, robi mănăstirești, robi boierești. Și toți erau romi. Deci, asta nu înseamnă... Și eu vă spun, am auzit acum câțiva ani, la aeroport eram la Otopeni, o discuție între niște ăștia din poliția de aeroport. Ce mă mai repede că așteaptă și niște oameni acolo să uite, zice, ăia sunt oameni, sunt țigani. Deci, această formă de rasism și această formă de șovinism există încă, dar nu e recunoscută, palpită, știți, în populația României și în instituții de multe ori. Instituțiile statului au astfel de atitudini. Deci nu, mă gândiți-vă ce am făcut în timpul celui de-al doilea război mondial vis-a-vis de evrei. Și multe alte exemple. Nu mai zic ce au făcut administratorii români în Cadrilater în timpul ocupației românești de acolo, cu turcii, cu tătarii. Deci sau ce au făcut jandarmii în Basarabia. Da, sau jandarmi care au lăsat o amintire foarte urâtă. Foarte urâtă acolo. Deci toate lucrurile astea scot la iveală anumite aspecte ale psihologiei românilor de care nu ne place să vorbim, le băgăm sub covor, dar care izbucnesc din când în când. Iată de ce în România nu se simt foarte bine niște oameni veniți din afară și preferă să ducă în Bulgaria, de pildă, care e mai sărac. Vin de la Festivalul Vinului Moldovenesc, pe Chiselev. Acolo am fost în seara asta și de fe profesional mă uit la oameni. Am văzut un cuplu de japonezi, cred că era, și un singur tip de culoare. În rest, nu prea am văzut străini. Pe de altă parte, ni se tot spune pe social media că românii habar nu au ce frumoasă țară au și ce frumoasă e coeziunea asta noastră socială, în care nu suntem invadați și care să ținem, să protejăm chestia asta. Din nou, nu sunt sigur dacă îmi doresc să văd mult mai mulți străini, dar nu sunt sigur dacă avem prea puțini. Eu nu m-aș bucura. Eu sunt unul dintre oamenii care valorizează pozitiv diferența, care cred că diferențele sunt o sursă de dezvoltare, sunt un bagaj. Apropo de cei care scriau ne-a dat Dumnezeu darul ăsta cu imigranții, da? Unii îi urăsc și vor să-i trimită înapoi, iar alții spun că este un dar de la Dumnezeu să ai imigranți. Să ai, în primul rând, forță de muncă pentru anumite meserii și, în al doilea rând, să ai o diversitate culturală, religioasă. Care e problema? Care e problema că sunt diferiți de tine? Te sperie atât de mult diferența? Te bagă așa în angoasă și în insecuritate și în incertitudine? Iată, deci eu cred că oamenii care îi urăsc pe străini permite să încalcă principiul corectitudinii politice, am să fiu liber. Ca la exprimare sunt minți înguste și suflete mici. Ok. Pentru că noi toți am profitat de pe urma prosperității și felul în care am fost primiți în multe alte țări. Absolut. Și totuși, ce face aceste proteste, cum am văzut în Marea Britanie, nu bag mâna în foc că nu o să vedem unul curând și pe la noi, deși, încă o dată, noi nu avem o problemă urgentă, dar ce face ca aceste proteste să strângă mase atât de mari? Încă o dată, eu cred că ce am văzut la Londra e doar început. De unde vine chestia asta? Pentru că e prima dată când auzim că oamenii sunt mai preocupați de migrație decât de economie. E o chestie de identitate, e o chestie de manipulare prin presă sau de social media. Și. În primul rând, e o problemă de identitate și oamenii sunt foarte sensibili la problema asta cu identitatea. Cine suntem noi? Ne raportăm la alții prin diferențe, și vin ăștia peste noi care sunt diferiți și așa mai departe. Pe urmă, este lipsa de cunoaștere. Dumneavoastră, am mai vorbit, cred, la dumneavoastră, am vorbit despre sindromul chinezesc. Eu îl folosesc expresia asta, expresia mea. De la distanță, tot chinezii sunt la fel. Seamănă între ei.
Dar ia du-te și stai acolo câteva luni sau câțiva ani, că începi să-i deosebești, îți dai seama ce vârste au, ce înseamnă un chinez tânăr, un chinez la vârstă mijlocie, un chinez în vârstă bătrân. Opa, stai că începi să-mi nuanțezi percepția. De ce? Îi cunosc. Cu cât îi cunoști mai puțin, cu atât îi vezi la fel. Ăsta e sindromul chinezesc. Păi asta este cu orice alt grup uman. De la distanță par toți la fel. Îi bagi într-o categorie, fiindcă e mai comod mental. În momentul în care îi cunoști și viața te obligă să faci diferențe între ei, ce spun ăstuia? Îi spun bună dimineața, îi spun să rămână. Deci trebuie să știu cu cine am de-a face, încep să vezi diferențele. Ori eu cred că o mare parte dintre aceste mulțimi, aceste mișcări de masă se bazează pe ignoranță. În altă parte în altă măsură se bazează pe grija pentru identitate și în altă măsură pe manipulare. Pe faptul că rețelele sociale amplifică. Și atunci ce se întâmplă, domnul Bunici? Rețelele astea sociale amplifică, știți cum? Și intensiv și ca amploare, extensiv. Ca amploare e normal, să înțelege toată lumea, datorită multiplicării fără limite a mesajelor, o masă imensă de oameni poate să afle orice nenorocire. Mesajul. Și poate să creadă că mai are puțin și ia foc Marea Britanie. Și atunci... Sau că usturoiul ăla chiar este cât roata de la bicicletă. Exact. Și cred, pentru că sunt mai mulți. Și apare acel sofism, acel argument fals, că dacă și alții zic, înseamnă că așa e. Pe urmă... Știu eu pe cineva care a văzut că pământul e plat. Da. Cunosc și eu un caz la Bacău. Ceva de genul ăsta. Sau la Buzău. La Buzău era. La Buzău, da. Așa. Deci asta este un aspect, dar mai un aspect. Cu cât discuțiile sunt mai numeroase pe internet, cu atât oamenii devin mai fanatici cu propriile opinii. Uh-huh. Și știți de ce? Noi am mai discutat la podcastul dumneavoastră. Aici vorbim de paradigme. Ori într-o paradigmă, argumentele sunt circulare. Ele pleacă de la premisele paradigmei și confirmă, întăresc premisele. Și cu cât un om își dezvoltă mai mult demonstrația și argumentele, cu atât se luminează mai mult câtă dreptate are. Ca Charlie Kirk. Exact cazul ăsta. Și atunci apare această circularitate, cu cât vorbesc mai mult, cu atât mă conving mai mult. Deci dialogul nu ne unește, dialogul ne desparte și mai rău. Este ceea ce se numește, în teoria comunicării, dialogul surzilor. Fiecare se aude pe el, nu l-aude pe celălalt. Da. Deci, rețelele sociale au dus la asta, la o amplificare și ca amploare, la o adâncime și adâncirea diferențelor și a opozițiilor ca intensitate. Nu durează puțin chestia asta, e un proces complex, dar dacă ne uităm un pic în spate, avem rețele sociale de suficient de multă vreme încât să-și fi făcut efectul acești algoritmi. Într-o competiție acerbă pentru audiență au amplificat lucrurile care se viralizează, iar apoi au apărut actorii statali care folosesc aceste narațiuni pentru politica lor externă. Și aici întrebarea este, cum lucrează aceste narațiuni, cum ar fi narațiunea invaziei, a remigrării în aceste emoții colective? Și cine le orchestrează? Credeți că există păpușari sau este doar furia noastră care ne ocupă pe noi înșine, pe toți? Există păpușari care profită de pe urma acestor furii. E foarte interesant. Are Salman Rushdie, cel care a scris versetele satanice, are un roman, Furia, în care face o analiză de mare subtilitate acolo, acțiunea petrecându-se în Statele Unite ale Americii, sezizează manifestările de furie în diferite domenii și pe diferite niveluri sociale, furia ca stare de spirit, ca spirit al epocii. Le spirit de temps. Putem spune că furia este emoția acestei generații? Da. Asta demonstrează Salman Rushdie. E tulburător. Să iei seama că s-a născut o generație sub ochii noștri și din mâinile noastre furioasă, care este
Știți că prin anii 60 a apărut un curent în dramaturgia britanică, tinerii furioși, care au scris niște piese foarte cunoscute la vremea respectivă, Camera în formă de L, Viață sportivă, Privește înapoi cu mânie, Singurătatea alergătorului de cursă lungă. Toate astea au devenit filme de mare artisticitate. Tinerii furioși era prima repriză. A urmat repriza a doua, s-au mai calmat, au urmat Revoluția Sexuală, au urmat mișcările studențești în 68, hippie și așa mai departe. Hippie care erau pacifiști la bază. Erau pacifiști. Dar tot pacifismul ăsta lor, retragerea din societate, era de fapt o reacție de contestare a societății moștenite la părinților. Ăștia de astăzi nu să mai retrag, pur și simplu vor să o distrugă. Pentru că nu le place și au primit ca moștenire. O parte dintre ei, că avem și retrași. Îl vedem în Asia, începem să vedem și la noi, nu știu dacă ați auzit, n-am apucat eu să vă trimit înainte, vorbim mai nou, să mă ierte cei mai tineri, despre the Gen Z stare, adică chestia asta, atitudinea asta, că orice îl întrebi, când vorbești cu unul mai tânăr, care a luat un job, se uită așa la tine, fără reacție. The stare, adică pur și simplu se uită această mină pietrificată. Poker face. Poker face. Acest poker face, generația poker face, am putea să-i spune dacă vreți. Deci avem genul ăsta de retragere, ori ca un fel de revolt, ori pur și simplu ca plictiseală, ca demotivare sau pur și simplu descărcare completă de emoție după atât de multă furie cât este amplificată pe social media. Și refuzul de implicare emoțională. Da. Da, e un refuz. Deci furie și refuz de implicare. Aici suntem între astea două. Da. Ok. Toate astea sunt amplificate de tot felul de influenceri, care mulți dintre ei se pun în fața oamenilor, dar ei de fapt sunt niște miliardari. Dar ei spun că luptă acolo pentru interesele oamenilor. Și Charlie Kirk era finanțat de miliardari, nu era nici el sărac, foarte puternic susținut de Elon Musk, transportat sicriul lui de J.D. Vance cu Air Force 2 și asta este doar exemplul ăsta concret. Dar mai avem oameni foarte bogați, cum a fost, pe exemplu, că vă povesteam, la un moment dat vorbeam noi despre acel influencer care a venit cu un avion privat la București să ia un interviu unui candidat la prezidențiale, doar dorind să salveze democrația românească. Tot felul de influenceri ăștia parașutați cu foarte mulți bani. De ce credeți că acești miliardari folosesc aceste narațiuni în acest mod și acești algoritmi împotriva oamenilor? Ce se unește pe ei? Pe evanghelicii albi din Middle America, partea de mijloc a Americii, și pe mari miliardari care vin din aceste industrii de vârf. Așa. Doctrina acceleraționistă. Se numește așa pentru că se duce în multe direcții, dar pleacă de la un trunchi comun, de la constatarea că istoria s-a accelerat și că ritmul de evoluție tehnologică e atât de mare încât societatea nu mai face față, nu mai ține ritmul. Și atunci, marii reprezentanți ai firmelor tehnologice vor să limiteze democrația, pe care o simt înceată, birocratizată, o simt că nu ține pasul cu inovarea tehnologică și domeniul cu care sunteți foarte familiar, că lucrați în domeniul ăsta și promovați progresul tehnologic, bine faceți, dar ei spun așa că democrația este un regim politic cronofag. Știți? Că ne ține pe loc. Da, mănâncă timp. Și până când ajungi să iei o decizie, a zburat Gaia cu mațul. Nu mai ai timp. Okay. Nu, a zburat momentul în care trebuia luată decizia. Și să acumulează o serie întreagă de blocaje care până la urmă să intră în criză și vor să deblocheze chestia asta. Pentru că se văd într-o competiție cu alții care fac același lucru. Da. Și vor toți ăștia care sunt în jurul lui Trump și care finanțează MAGA, mișcarea asta, America Great Again, sunt ăștia, acceleraționiști.
Ei se întâlnesc foarte bine cu acești evanghelici albi din Middle America, pentru că și ei pleacă de la ideea că s-a accelerat și că dacă vrem să accelerăm, dacă e bine că se accelerează, pentru că vine Mai repede Iisus. vine a doua venire a lui Iisus să apropie mai repede. Și atunci ei au intrat în administrație, în politică, în școli, vor să intre peste tot, au teoria celor 8 munți. Nu știu dacă știți, că vorbesc cu cei care ne urmăresc, dumneavoastră știți, că în Vechiul Testament există un simbol al muntelui, da? Muntele Sinai, în care Dumnezeu vorbește cu Moise și îi dă cele 10 porunci, cele 2 table cu cele 10 porunci, există muntele Tabor, există muntele Templului, sunt mai multe munți sfinți care au o simbolistică foarte puternică pentru iudaism și pentru creștinism. Deci, pentru iudeo-creștini. Acești evanghelici alți spun că ei trebuie să cucerească 8 munți. Un munte este administrația, alt munte este învățământul, educația în general, alt munte este sănătatea și trebuie să aibă oameni peste tot. Și ăștia toți trebuie să accelereze și să țină ritmul cât mai mult și s-au întâlnit în foarte multe obiective, printre care cel antidemocratic, cu oameni de afaceri, cu mari businessmen. Iată de ce se întâmplă în America. Se dă peste cap o întreagă tradiție și un întreg mecanism de evoluție socială. Wow. Și totul de la tehnologie, domnul Bucnici. Cum adică de la tehnologie? Păi întotdeauna a fost așa. Karl Marx a vorbit în alți termeni, dar el spune așa, forțele de producție determină tipul de relație de producție. Și a vorbit de legea concordanței între forțele de producție și relație de producție. Ce sunt forțele de producție? Tehnologia. Eu sunt de acord că tehnologia, dar ce adaugă marxist-leniniștii este că faimoasa zicere că nu există câștig fără ca cineva să fi fost furat. Și în cazul ăsta oamenii muncii... Bine, nu, e pe altă linie, e altă direcție. În ceea ce privește mecanismul evoluției sociale... În mecanismele de producție există un asupritor care ia roadele acestei productivități de la oamenii muncii și nu distribuie. Nu, știu, dar nu asta contează acum. Contează în ce spuneam, că ei spun că modurile de producție sunt schimbate din cauza evoluției tehnologice. Așa. Că atunci când mijloacele de producție erau atât de rudimentare încât trebuia să ne ajutăm noi între noi, era comuna primitivă, după care au mai evoluat mijloacele de producție, dar tot nu erau suficiente pentru ca toată lumea să stea și să producă, fiindcă nu erau mașini. Da. Și atunci jumătate din omenire a fost transformată în sclavi. Și jumătate au devenit stăpâni de sclavi. Și au folosit pe ăștia o post de unelte. Unelte vorbitoare, cum definește sclavul Aristotel. Unelte vorbitoare. Odată cu Revoluția Industrială apar mașinile. În momentul ăsta omul devine conducător al mașinii, dar mașina face efortul în locul lui. Da. Se termină cu sclavia, apare capitalismul. Deci toate lucrurile astea sunt trase de dezvoltarea tehnologică. Păi dar tehnologia despre care ne-ați vorbit și care duce la această tensiune este cea care a redus cel mai mult suferința pentru toată planeta. Păi eu n-am spus că e rea. Eu explic de ce se întâmplă. Se întâmplă această mare transformare socială în America, ea fiind vârful de lance al civilizației occidentale, se întâmplă întâi la ei. Se va întâmpla și la noi. Este vorba de aceste schimbări produse de progresul tehnologic. Într-adevăr, accelerat. Trebuie să mă gândesc la asta pentru că m-a spus un pic pe gânduri. Da, mai meditați. Mai dați un pic de gândire. Asta nu înseamnă că nu trebuie să promovați progresul tehnologic. Promovați, dar promovați în acea paradigma utilitarismului. Da. Eu la asta mă uit. Spre binele cât mai mare pentru cât mai mulți. Mă uit la ceasul de la mâna dumneavoastră, care vă poate anunța când aveți probleme de puls. Da, exact. E nevoie de așa ceva. Da, e un câștig. Dar nu putem să lăsăm pe băiatul care deține compania aia să-și pună președinte. Să ne pună șeful. Exact. Pentru că el are companie, e lăudabil, dar nu l-a ales nimeni. Exact. Da. Bun. Revenim către România. România trece la sfârșitul anului trecut prin anularea alegerilor prezidențiale, apoi vin valurile de proteste și o campanie rerulată sub umbra acestei ingerințe ruse despre care vorbim inclusiv în Moldova, cum și în alte locuri. Avem rețele pro-Kremlin și conexiuni moldovene, inclusiv rețeaua Shore, despre care aflăm tot mai multe zilele acestea. În cei care urmăresc foarte, foarte interesant câte informații la iveală în ultima perioadă despre această rețea Shore, care operează și la noi.
care au amplificat narațiuni peste tot, Facebook, Telegram și așa mai departe, inclusiv mesajele anti-UE, dar și anti-migrație, despre care vorbeam puțin mai devreme. Acum, întrebarea este, revin un pic și aș vrea să închidem această discuție. Înțelegem că există aceste forme de manipulare și mult o să zică, iarăși începe să vorbească buhnici de trolii ruși. Dar credeți că este o legătură între discursul anti-imigrație în România, o țară de emigranți, nu de imigrație, care să fie folosite de aceste rețele de propagandă rusești? Da. Da. Scopul final al propagandei rusești este dezmembrarea Uniunii Europene, care reprezintă un mare obstacol din punct de vedere comercial, tehnologic, economic, politic. Și pentru asta trebuie să întoarcă popoarele astea needucate din fosta zonă comunistă, care au ieșit de curând din regimuri totalitare sau dictatoriale, să le întoarcă împotriva Uniunii Europene. Și n-ai cum să-i întorci decât spunându-le ce rea e Uniunea Europeană, ce răi sunt birocrații de la Bruxelles, ce lucruri rele văd. Trebuie să le dezvolți și mândria de a fi români sau de a fi bulgari, să dezvolți identitatea lor naționalistă, suveranistă, să le propui suveranitate în condițiile în care o lume întreagă să devine interconectată. Ei propun suveranitate, să rămași răul de tot în urmă ca evoluție istorică. Ei nu pricep în ce epocă ne aflăm, dar lucrează cu materialul clientului. Ei vor să aibă telefoane produse în străinătate, internet, să se uite, să vadă, să aibă lumea, să aibă o fereastră către lume aici. Da, dar asta e tehnologie. Nu este o imagine despre procesul istoric. Ei habar n-au că a existat o epocă feudală, că a existat o epocă modernă, că noi suntem în postmodernitate, nu au poziționat. Și gândesc ca Evul Mediu. Au acest fallacy că poți să păstrezi, să stăm cu toții în ie și în costum popular, dar înconjurați de toate fructele globalizării. Da. Exact cum era în Iran la Revoluția lui Khomeini. Mi-a spus cineva care a fugise de acolo, era la noi în țară, era studentul meu la arhitectură. Și mi-a spus că marea majoritate, 80% erau analfabeți, dar aveau televizor color în bordeile lor acolo și câte un Kalashnikov, dat de ruși. Așa s-a făcut Revoluția musulmană. Ca la noi, toată lumea are câte un smartphone și opinie pe TikTok. Da. Okay. Și analfabetism funcțional. Și totuși, atinge niște anxietăți, așa cum am mai auzit lucrul ăsta, propaganda folosește anxietăți reale, lucrează cu materialul clientului. Piața muncii, de identitate mi-ați vorbit, servicii publice. Păi orice schimbare, domnul Bucnici, orice schimbare creează anxietate. Problema este să ești pregătit sufletește de schimbare, ești pregătit ideologic, ai niște idei care justifică schimbarea. Ți-a spus vreodată cineva că singurul absolut care există în lume e schimbarea? În lumea de azi, în lumea de aici, singurul lucru absolut e schimbarea. Restul e relativ, pentru că totul se schimbă. Numai în cer există cineva care nu se schimbă, Dumnezeu. Și o și spune în Maleahi, unul dintre cei mai interesanți profeți mici, spune, eu nu mă schimb. Eu sunt Dumnezeu, nu mă schimb. Deci, el e reperul fundamental pentru noi ca să știm când ne schimbăm, când nu. Avem un reper fix, Dumnezeu, cu legile lui, da, cu legea morală, cu legea sanitară, cu tot ce știm, cu discursul despre fericiri de pe munte. Deci, toate lucrurile astea să înțeleg foarte bine când ai o cultură a schimbării. Și tu îți dai seama că trebuie să faci parte din schimbare, să ții pasul cu schimbarea, că dacă nu-ți place schimbarea sau nu înțelege problema ta, nu e problema schimbării și că nimeni nu e de vină. Tu trebuie să ții pasul cu ea. Dacă ai niște copii pe care nu-i mai înțelegi, e problema ta, trebuia să ții pasul cu ei și să înveți tu de la copiii tăi, nu doar ei de la tine. Pentru că tu le predai... Ce să învețe de la tine? Păi ce să înveți de la tine? Ce era sub Ceaușescu? Să îi bați la cap că era mai bine înainte sub Ceaușescu? Era mai bine pentru tine, că era mai tânăr. Pentru ei n-ar fi mai bine. Deci, toate înapoierile astea ale noastre, încetineala, inerția de a ne schimba, frica de a ne schimba, comoditatea,
Sunt multe lucruri care ne țin în loc să nu ne schimbăm. Și începem să înjurăm schimbarea. Suntem împotriva ei. Și respectiv împotriva progresului tehnologic, împotriva integrării transnaționale și împotriva Uniunii Europene. Și ăștia atât așteaptă, să ne întoarcă împotriva Uniunii Europene. Mi s-a părut maxim când am văzut-o pe Madame Șoșoacă în căruță. Nu știu dacă îți imaginea aia. Cântând într-o căruță. Da, face pe autocronista. Mm-hmm. Așadar, avem partide care au învățat să folosească chestiile astea și folosesc toate aceste anxietăți și le transformă în capital politic. Da. Pe de altă parte, avem și o coaliție la putere care repetă toate greșelile pe care le-au făcut și alte coaliții de voință din mai multe țări europene, da? În care ne strângem împreună pentru interesul public, nu mai face nimeni opoziție reală și atunci singurii care capitalizează, cine sunt? Exact cum s-a întâmplat în Germania. Că și Frau Merkel era într-o alianță mare de tot acolo la putere, multă vreme n-a deranjat-o nimeni. A avut niște mandate foarte lungi și foarte liniștite. Era chiar o liniște suspectă. Exact. Știți cum să spun în literatură? Liniștea dinaintea furtunii. Asta era. Și acolo unde nu există opoziție, nu există dezbatere, democrația nu este vie, se ridică întotdeauna extremiștii. Și acum vedem același lucru la noi. Am avut USL până recent. Eu o să zic USL, acest PSD-PNL, care acum este în continuare mângâiat pe creștetă de președintele nostru Nicu Șordan. Și vedem cum crește de la o zi la alta. Săptămâna asta a ieșit un sondaj că coaliția de la putere mai are procente puține în față, în condițiile actuale. Vreo 4%. Da. Vreau să vă spun că m-am gândit la aspectul ăsta, am 3 recomandări, 3 soluții. În primul rând, ar trebui să descurajeze statul și chiar să interzică, dacă e cazul, discursul urii. Și să o facă până nu va fi prea târziu. Atențiune, discursul urii. Să-mi zici, da, asta nu e restrângerea libertății de expresie. Ba da, dar trebuie făcut. Și am să vă povestesc o poezie lăsată moștenire de Martin Niemöller, un pastor luteran din Germania, care a trăit 92 de ani, a murit în 1984, a supraviețuit la mai multe lagăre naziste. Și se spune Niemöller, foarte interesant. Când au venit după socialiști, am tăcut. Nu eram socialist. Când au venit după sindicaliști, am tăcut. Nu eram sindicalist. Când au venit după evrei, am tăcut. Nu eram evreu. Când au venit după mine, nu mai era nimeni care să vorbească în favoarea mea, să-mi ia apărarea. Și am căzut, am ajuns în lagăr. Deci acest discurs al urii, nu trebuie să credem că scăpăm ușor pentru că noi suntem aia care urâm pe alții. Trebuie să îl schimbăm, să îl transformăm într-un discurs al solidarității. Iar statul trebuie să facă lucrul ăsta. Și știți de ce, domnul Bucnici? Statul ăsta a cunoscut multe transformări. Din antichitate, când Platon îl definea ca stat educator, în Republica așa apare, un stat care educă. Bine, pentru el Republica era o teocrație, era condusă de filozofi. Și atunci statul își permitea să fie educator. El a devenit educator și în Evul Mediu, însă cu ororile Închiziției, care vrea să te educe cu biciu și cu rugul, să gândești ca biserica. Epoca modernă a eliberat statul de funcția asta. Statul a rămas doar un administrator al societății și un instrument politic pentru clasele mai puternice din punct de vedere economic. Da? Celebrul caracter de clasă al statului. Okay. E și un instrument politic pentru cei care stau mai bine economic. Se vede zilnic în România treaba asta. Și legislația și totul e în favoarea celor care au bani. Puterea economică. Dar are și o funcție de administrare a infrastructurii, a învățământului, a sănătății, a societății în general. Nu trebuie să ne întoarcem la ideea de stat educator. Pentru că dacă nu ne întoarcem la asta, noi nu mai înțelegem că trebuie să aibăm o funcție importantă, protecția informațională a cetățeanului. Ferește-l de fake news, ferește-l de teorii ale conspirației, ferește-l de toată vânzoleala asta ocultă, neprecizată, care le ia mințile, pentru că noile mijloace de comunicare numai să permită așa ceva. Da. Și vorba lui Umberto Eco, internetul a dat acces la cuvânt
prostului satului. Și prostul satului iese pe internet, spune părerea, găsește alt proști care îi dau like și se formează o nouă comunitate. Proștii satului global. Este exact ce am observat în pandemie. Oamenii de la țară, forțați să comunice digital pentru că nu mai puteau ieși din casele lor, au venit pe internet. Deci eu aș zice să evităm intrarea societății, a treia măsură, al treilea sfat, să evite guvernanții noștri intrarea societății într-o criză adâncă și prelungită. Și știți de ce? Crizele adânci și prelungite afectează psihologia socială. Adică? Păi, de pildă, în tot deceniul ăla al anilor 80, când Ceaușescu și-a propus fără să întrebe pe nimeni să plătească toate datoriile. Paranteză, datorii pe care cine le-a făcut? Tot el. Și okay. tot fără să întrebe pe cineva. Așa. S-a creat în România o morală a supraviețuirii, în care totul era posibil de dragul ca să nu murim de foame, să nu murim de frig. Și atunci s-au pus pirostii de corupție de astăzi, în anii 80. Da. Pe urmă, cum credeți că s-a instalat nazismul în Germania? După îngrozitoarea criză economică din anii 29-33. Exact din 1933 a început ascensiunea partidului nazist. Cum s-a instaurat stalinismul în Rusia? Exact după primul război mondial, după haosul ăla extraordinar, după suferințele extraordinare, după morții de pe front. Deci nazismul se instaurează după criza din 29-33, stalinismul după primul război mondial și așa mai departe. Întotdeauna aceste crize adânci sociale, cu toate aspectele, de la economic până la cultură. Deci toate crizele astea care intră în rezonanță una cu alta și pe lungă durată strică fibra poporului. La ce vă referiți acum? Credeți că intervențiile în economie ale lui Bolojan sunt prea abrupte? La asta vă referiți? Nu, n-ai încotro, să vă spun de ce. Ar trebui să aibă populația ca partener, dar trebuie să fie o populație educată, să înțeleagă despre ce vorbim. Că trebuie să traduc ce ziceți acolo, pentru că ce ziceți dumneavoastră, să nu avem o criză prea adâncă și prelungită, e o criză de comunicare sau este o criză economică? Nu, criză economică trebuie să o evităm. Că altfel nu mai pe cine societatea devine neguvernabilă. Și atunci ce îmi spuneți? Că trebuie să-l susținem pe Bolojan? Sau da, să îl susținem să depășim cât mai repede problema asta. Cu toate măsurile criza bugetară. Cu oricare. Pentru că și cu altele pe care văd că îi pun talpă. De ce? Pentru că o criză, domnul Bucnic, știți cine gestionează în corporațiile inteligente, știți cine gestionează o criză? Cine? Celula de criză. Așa. Nu pui la vot. Nu întrebi. Că pe ăștia nu a comunicat cu noi, nu ni s-a explicat. Și sindicatele nu au fost întrebate. Oameni buni, e criză. Societatea asta românească, economia României intra în incapacitate de plată. Faliment. Ne dădeau faliment ăștia, ne trăgeau pe ultima treaptă de evaluare a competitivității economice, pe junk, și în momentul ăla nu mai venea nimeni în România, nu mai investea nimeni $1, deci, sau €1. Deci, era o criză disperată contra cronometru. Și a trebuit să înceapă și ei cu ce era mai ușor, ce puteau să facă fără să treacă prin Parlament. Urmează acum niște măsuri care pot fi luate prin asumare și prin ordonanțe de urgență și urmează o mare dezbatere în Parlament când va trebui să umble la reforma administrației. Dar toate astea sunt măsuri de urgență, de criză, ca și în învățământ. Au sărit profesorii să vorbească despre consecințele grave ale măsurilor luate de Daniel David în învățământ. Sunt măsuri temporare pentru perioada de criză bugetară. Dar vi se par... Nu țin de reforma educației. Vi se par măsuri atât de severe pentru că... Nu! A reușit să le rezolve fără concedieri majore, fără... Le-a salvat salariile, le-a salvat bursele, a salvat banii. Nu ca Emil Boc, care a tăiat cât? 25% într-o dată. Putea să se taie. Bine, eu vă spun un lucru, dar acum... Și sunteți profesor și noastră? Da, vorbesc ca profesor, dar și ca om care iubește mult domeniul.
Dar când văd că am colegi care nu se ridică puțin deasupra situației ca să o înțeleagă, să aibă un overview și să înțeleagă despre ce e vorba și să gândesc numai la buzunarul lor, haideți să vă spun acum că în podcastul dumneavoastră s-au mai lansat idei de-astea mai ciudate, mai trăznite. Nu e prima dată. N-aș fi prima dată. Nu, treaba asta cu reducerea normelor e o curvă de sacrificiu, cum s-a spus între război. Da, așa. Dar mascată. Nu spune, vă tăiem 10% din leafă. Nu. Dar ei a pus să facă norme 2 mai ore mari. în plus pe săptămână, vi se pare mult? Da, mi se pare mult dacă nu le găsesc în școala mea și trebuie să mă duc și la altă școală. Și la mediul rural s-ar putea să mă duc în alt sat și în altă comună. Apar niște inconveniente care țin de modul de viață. De ce s-au obișnuit oamenii? De obișnuința a doua natură. Sunt lucruri pe care oamenii refuză să le facă. Da. Pentru că le e drag de România când cântă noi suntem români și pe vești stăpâni. Dacă e vorba să facă un mic sacrificiu, nu interesează. Asta e marea problemă. Acum, serios, fără supărare pentru dascălii noștri, dar să știți că asta cu 20 de ore pe săptămână înțeleg că este doar partea de predare, mai există muncă și pe lângă și se adună. Dar întrebați pe oricine în mediul privat, 40 de ore, 50 de ore pe săptămână e puțin dacă vrei să te rămâi în picioare și chiar și așa mediul privat deja și-a reorganizat activitatea și simte cuțitul la os. Așa că trebuie să împărțim într-adevăr un pic lucrurile astea. Ce mi se pare mie însă pervers în toată ecuația asta este că după ce am auzit că fostul premier al României avea o durere într-un organ în legătură cu deficitul, de care știa că acel ministru de finanțe a preferat să stea acolo și să încaseze organul ăla în loc să-și dea demisia, acum auzim pe noul președinte al PSD-ului că vine să ne spună că România și au niște experți de comunicare foarte abili, care tot, de fiecare dată când termină de vorbit, vine cu chestia asta. Românii nu merită austeritate extremă. Da, vorbesc în numele românilor. Da. Ești permis să vorbesc... Deci Grindeanu tot timpul termină, dacă îl urmăriți în toate discursurile, în toate... Populisme. De fiecare dată vorbește, da, trebuie să luăm niște măsuri, trebuie să facem și ce, dar trebuie să le dăm oamenilor speranță, trebuie să vorbim despre relansare, să nu împingem oamenii la austeritate extremă. Adică noi protejăm oamenii și trebuie să venim cu soluții. Boss, ai fost la putere, care sunt soluțiile alea? Zi-mi care-i soluția, arată-o, scoate-o pe tapet, hai să o discutăm. Nu veni să-mi spui că să luptăm împotriva austerității extreme. Adică ce este extrem aici? Și asta mi se pare că, și acum din nou, s-ar putea să vină la comentarii oameni care să spună că suntem plătiți de Bolojan, de Nicușor Dan, de nu știu cine. Atâta pot, atâta zic. De exact ce a zis noastră mai devreme, pun această burden of proof, știi, această dovadă în spinarea mea, că mie mi se tot reproșează că aș fi luat vreun bani de la stat. În continuare, reamintesc celor care le pasă. Burden of proof? Burden of proof, da. Of proof, ați reținut expresia? Da. Foarte interesant. Păi, da. Că mi se cere mie să dovedesc că nu am luat bani. Da. Trebuie să dovedesc că nu am luat bani. Înțelegeți? Știți că așa funcționează și justiția. Dacă tu stai într-o casă naționalizată și vine unul și spune că de fapt era casa lui, tu trebuie să dovedești că nu e casa lui, nu el. Păi, nu cred asta. Ba da, vă rog să mă credeți că știu cazuri concrete. Umbli ani de zile prin arhivele statului să scoți o adeveriță. Aveți problema asta? Am avut-o. Aha. Am avut noroc de un avocat capabil și onest. Haideți să închidem povestea asta cu comunicarea responsabilă. Cum facem fără să întărim aceste meme-uri toxice, aceste curente negative? Să lăsăm criza să fie rezolvată de celula de criză. Care este... În cine credeți că să avem încredere? În Bolojan și în oamenii din jurul lui. Ok. Este genul de om care nu trage cu la peluză, să vadă dacă îl aplaudă, dacă îl înjură. El are o sarcină de îndeplinit și o îndeplinește. Și Nicușor Dan e genul ăsta. Matematicienii așa sunt setați. Dă-le o problemă, formulează-o corect, că ei vor căuta soluție. Nu stau să primească aplauz. Aștept să văd soluția. Au trecut 100 de zile și încă nu m-a surprins. Deocamdată nu sunt lăsați să aplice. Nu de cine? De PSD, în primul rând. De securiști, vreți să ziceți? De securiști, de toată armata aia de rezerviști, care sunt ultima rămășiță a moștenirii ceaușiste, da? Și care toți sunt naționaliști. Da.
naționaliști, suveraniști. Haideți să formulăm altfel. Dacă ați avea o putere în țara asta și ați putea să convingeți oamenii, ar trebui să ieșim pentru susținerea lui Bolojan și a lui Nicușor în stradă? Da. Da, asta ar însemna un popor conștient care poate să-și gândească situația în mod obiectiv, nu subiectiv. Că îi pierd nu știu cât la lafă pe următoarele luni sau nu știu câte ore în plus. Oricât i-aș condamna pe unii dintre sindicaliști că sunt manevrați, controlați de PSD, există niște adevăruri... Dar sunt și cumpărați. Și sunt și cumpărați mulți dintre ei. Cu toate astea, există niște argumente ale acestor oameni care muncesc în țara asta, inclusiv la stat, care vin și spun, păi de ce nu începeți cu cei din sinecuri? Și au și ei dreptate. Sunt extrem de mulți oameni puși în sinecuri. Ministerul Transporturilor săptămâna asta a mai plantat unul la aeroportul București, un om fără niciun fel de experiență reală. Cei din sinecuri sunt blindați de legi date tot de ei. De-aia spuneam că statul e instrumentul politic al celor bogați. Deci, din totdeauna a fost așa, de când a apărut. Da. Deci, acolo trebuie să umbli la legi, treci prin Parlament și de multe ori trebuie umbla la Constituție. Uh-huh. Asta e problema, că pe urmă vine iar Curtea Constituțională și îți dă în cap Constituția și spune că trebuie să-i angajezi înapoi. Corect. Haideți să mergem un pic în Moldova. Avem o miză uriașă pe 28 septembrie. Nu stăm mult pe subiectul ăsta. Vreau să mai revin la el. Am văzut câteva declarații foarte, foarte utile a lui Anatol Șalaru și alți oameni din zona respectivă care vorbesc foarte clar și deschis despre problemele de acolo. Totuși, din punctul nostru de vedere, ce înseamnă aceste alegeri pentru direcția strategică a Moldovei, în condițiile în care Rusia a pus toate tunurile informatice pe țara asta? Moldova pare un pic mai bine poziționată ca noi, au legi prin care pot opri dezinformarea. La noi, mie mi-au spus oameni din instituții de forță, mi-au spus, îi văd, nu pot să-i dau jos. În Moldova se pare că rezistă. O țară mai mică, dar se pare că rezistă. Îi mai pleznesc, da. Da. Îi mai pleznesc, probabil că nici aia nu s-au înconjurat de atâtea instrumente de protecție, cum au făcut ai noștri, dar s-ar putea să fie mai inteligenți. Mai inteligenți și mai oportuniști în sensul bun. Seizează oportunitățile și le aplică. Ai noștri nu sunt înceți, nici nu mai știi care e vândut, care este incompetent, care e competent, dar e leneș. Da. E foarte greu. Eu am, de pildă, o părere foarte bună despre actualul președinte al ANAF, Adrian Nica. Este un om plin de energie, plin de cunoștințe, a mâncat pe pâine toate activitățile. De la noi? Da, de la ANAF-ul românesc. Așa. Avem astfel de oameni. Oamenii ăștia trebuie sprijiniți. Și ei tot timpul li se pune piedică, tot timpul au tot felul de pricini de potignire din partea unor colegi de instituție sau unor colegi de partid. Este ceva incredibil. Oamenii ăștia trebuie sprijiniți de noi care vrem ca România să iasă la lumină, să scoatem căruța din șanț. De unde știți că este un om care merită... Păi îl cunosc. Ok. Îl cunosc personal. Este un om deosebit. Pentru că mi se pare că o parte din presă deja a pus tunurile și pe Ministerul de Finanțe și pe ANAF. Da, sunt plătiți. Sunt plătiți de aia care nu vor să plătească. Plătesc mai puțin la presă decât la... Da, este totul e un comerț așa abject. De aceea vă spun. Foarte interesant. S-au dus cei de la Times, cum se numesc, cei care fac anchete. Recorder, pardon, da. La Recorder s-au dus peste dumnealui să îl întrebe ce cu nu știu ce firmă, niște inițiale de alea ciudate acolo. Da, Richard BT. Aia, care... Faimoasă investigație cu firma din toaleta de la Charles de Gaulle. Cine doamne, știu, nu lăsa să termine și asta nu dă bine la public. Și uite, nu lasă să vorbească, e arogant, să grăbe omul. Știu ce spui, da, știu, îl aveți în... Da, îl avem în... Păi da, că l-au de 8 luni. Păi da, știți cât de greu e să documentezi asta și să strângi toate datele? Păi da, când e vorba de o firmă mică. De date, nu. Când e vorba de o firmă mică, se mișcă foarte repede. Toate matrapazlăcurile astea sunt cusute cu ața albă și sunt lucrate între ele, un sistem întreg. Deci se iasă să comunice chestia asta, pentru că percepția noastră este că ANAF-ul îi protejează pe ăștia mari. Nu îi protejează. Și îi vânează pe mici. Nu, să lucrează. Și peste acum o zi sau două a apărut comunicat că i-au săltat pe ăștia de care spuneți. Uh-huh. Deci a lucrat și nu l-a mințit. Da.
Numai că eu spuneam cam repede, domnule, știu despre ce e vorba, lasă-mă, cam treabă. Am văzut că i-a vorbit destul de civilizat, omul foarte articulat. Dar eu aș mai vrea să mai văd niște chestii de la NAFOL. Aș vrea să văd, din câte înțeleg, sunt arierate, cum le ziceam odată, arierate, datorii neplătite, care ar acoperi o bună parte din deficitul acestei țări dacă ar fi colectate. Vor face, dacă va fi sprijinit și dacă va reuși să-și pune oamenii măcar la marile județe, să aibă suficient de mulți oameni să-și pună acolo oameni de încredere. Pentru că ce aud eu este că singura soluție pe care am avea-o ar fi să facem exact cum au făcut georgienii, să desfințăm ANAF, să facem o altă instituție. Păi știți, astea sunt modalități de a evita legea. Legea nu te lasă să-i dai afară, legea ai codul funcționarului public care îi protejează și atunci ce faci? Ca să nu încalci legea? Desfințezi și înființezi alta. Ar fi bună o poliție economică în locul ANAF-ului? Absolut. Trebuia de mult să fie. Pentru că ei au desfințat cred că sub Adrian Năstase, s-a desfințat poliția economică. Garda financiară. Garda financiară există. Ai curte de conturi, gardă financiară, dar noi aveam poliția economică care avea drept de anchetare, de anchetă. Și nu mai i-au luat, au castrat-o. I-au luat funcția asta. Ok, revin la Moldova. Vă dau dreptate când văd că sunt mai articulați, sunt mai organizați. Simplu fapt că am avut o seară, o zi, a vinului moldovenesc în București. Ei nemai putând exporta la fel de mult către țările fost sovietice. Vin spre noi. Dacă vor să ajungă în Europa, nu așteaptă să vină cineva să le descopere vinurile. Au venit ei. Bun, românii erau, că străini a zis că erau cam puțini. Românii erau? Erau ceva români pe acolo, dar care apreciau foarte mult vinul. O să fac o promovare gratuită, spre exemplu, că am și gustat foarte puțin de la cei de la Chateau Varteli. Un chardonnay baricat, 6 luni, era un pic vanilat, așa, uleios, un vin alb excepțional. Bravo lor! Vinuri foarte bune, vinurile moldovenești. Eu sunt drăgostit de dealurile alea. Sunt mai frumoase ca în Toscana. Când mă duc acolo, mi se pare că este... Porcarii era? Ați văzut? Nu i-am văzut. De Burgari. Îmi plac vinurile și vinurile lor. Mai îmi plac lupi. Sunt multe vinuri moldovenești bune și cred eu că toată lumea trebuie să le descopere, dar ei nu au stat cu mâna întinsă așteptând că cineva să vină să-i felicitări, bravo, foarte mult. Au ieșit ei la export, inclusiv în țara soră. N-aș insista foarte mult acolo. O să mai vorbim despre Republica Moldova și în alte ocazii. Dar odată aș vrea Știți ce se vorbește pe coridoarele Kremlinului? Că dacă pierdem acum alegerile în Moldova, am pierdut-o pentru totdeauna. Trebuie să facem tot efortul. Tot ce e posibil ca să câștige cei care sunt cu noi, adică proruși. Deci la Kremlin se pune problema în formă de ultimatum. De unde știți asta? De la niște analiști politici. Cred că era un dialog între Cosmin Gușă și Ion Cristoiu. Gușă a spus-o. Okay. Și el întotdeauna are un timpan în direcția aia. Se dă informat în direcția aia. Da. Interesant. Adevărul este că Maia Sandu a ieșit public și a spus că dacă Republica Moldova pică, va fi trambulină, rampă de lansare pentru atacuri hibride către toată Uniunea Europeană. Gândiți-vă numai câți moldoveni avem cu pașaport românesc. Vedeți de ce am spus că trebuie intrat în treaba asta protecția informațională a cetățenilor. E funcție de stat. Și asta poate însemna și închiderea unor rețele sociale. O să fie scandal, o să țipe unii, dar când le iei TikTok-ul sau le iei nu știu ce tâmpenie... Le iei toată puterea. Da, dar dacă le-ai luat toată puterea, așa cum ar trebui desfințate jocurile de noroc, așa cum ar trebui desfințate pariurile, care sunt nocive și distrug și nicotina la minori. Da, exact. Și distrug familii întregi și așa mai departe, ar trebui desfințate și astea, care strică un popor întreg. Trebuie să fim de acord că, da, libertatea de exprimare este importantă, dar ar trebui ca puterea ta să fie un pic mai mare decât doar prezența pe social media. Da. Putem fi de acord că un individ ar să fie mai valoros decât contul de social media? Da. Așa că dacă îți închidem contul de social media, tu nu ar trebui să dispari instantaneu. Că dacă ai dispărut instantaneu, înseamnă că erai doar un cont de social media. Exact. Ceva mai mult nu era.
Exact. de capul tău. Foarte scurt, aș vrea să intrăm și pe subiectul spionului prins în România. Lecția Bălan. Ați văzut subiectul ăsta? Da, am văzut. Ce să vă spun, jalnic. Dar Adică- vreau să le atrag atenția celor care ne urmăresc, că de multe ori așa zisa întârziere în depistarea, prinderea, arestarea unui spion ține de o tactică și o strategie. Pentru că statul în cauză, care simte că e spionat de o anumită persoană, are interesul să găsească toată rețeaua și să înțeleagă până unde merge și unde bate și ce urmăresc în final. Și atunci se amână. Individul respectiv este urmărit în mod sistematic, e luat sub observare. Era cunoscut ca un antiromân fervent, acest Alexandru Bălan. Un pic de context pentru cei care nu știu, numărul 2 în Serviciul de Informații al Republicii Moldova a fost arestat în România recent, este în arest pentru 30 de zile și a fost prins după ce a fost monitorizat că transfera documente sensibile, informații militare către KGB-ul Belarus. Și întâlnirea unde credeți că s-a întâmplat? La Budapesta. A fost monitorizat printr-o rețea, de servicii de informații din mai multe țări. Da. Știm că rețeaua lui regională funcționa în România, în Ungaria, Moldova, evident, dar și în Cehia și a fost arestat după ce a fost prins în flagrant, adică a fost monitorizat exact când a făcut acest transfer de date. Da, dumneavoastră nu vă spune nimic faptul ăsta că se întâlneau la Budapesta? Înainte se întâlneau la Viena. Da, Viena, Budapesta. Da. Dumneavoastră știți că prin Budapesta s-a declanșat și Revoluția în 1989? Nu. Da. Tokes, da? Așa. Pastorul Tokes. Da. Era agent al serviciilor secrete maghiare. A recunoscut, se știe. Dar ei s-a și retras un ordin dat de președintele României. Deci, și în spatele ungurilor, cine credeți că erau? Rușii. Da? Asta s-a întâmplat și în decembrie 1989, se întâmplă și astăzi. Dumneavoastră știți câte capacități de producție sunt cumpărate și câte terenuri sunt cumpărate în Ardeal de către unguri? Foarte multe. Cu banii? Cu banii rusești, cu capital rusesc. Da. Deci Ungaria și statul maghiar este folosit de ruși ca pârghie pentru acapararea economiei românești. Acum o să lansez o opinie nepopulară. Nu știu câți dintre noi știm cu adevărat cine deține OMV. Rușii. Cum funcționează la noi Lukoil, Gazprom și multe alte companii care extrag valoare din țara asta? Mie mi-e suficient să știu că sub guvernul Ponta, Lukoil a fost depistat că nu și-a plătit datorie la statul român și că a fost iertat. Ăsta e stat. Da, dar au angajat niște consultanți din preajma primului ministru. Au avut niște consultanți care i-au ajutat. Da. Și totuși, este România vulnerabilă la aceste acțiuni de spionaj? Este România penetrată din punctul nostru de vedere de ruși și de spioni? Nu-mi dau seama cât e de penetrată, fiindcă n-am cunoștințele necesare, dar n-am informațiile necesare, dar vreau să vă spun că totuși serviciile secrete românești sunt performante. Există, pe mine nu mă îngrijorează aptitudinile, mă îngrijorează atitudinile. Așa. Deci serviciile secrete românești sunt orientate spre anumite relații ca într-un minister de externe. Relația cu America de Nord, relația cu Europa de Nord, cu Europa de Est, cu Mediterana, cu țările nordice. Cam așa sunt, din păcate, împărțite serviciile noastre. Și SIE și SRI, din păcate. Deci nu avem o... Sper că a dispărut secțiunea cu Moscova, dar ăia au ieșit, sunt în rezervă acum. Și de acolo, din rezervă, mai fac câte o nefăcută. Da. Că despre asta vorbim. Exact.
Am auzit din gura unui general SRI, aici la podcast, a fost una dintre primele ocazii când ne-am trezit la realitate, când ne-a spus public că avem război hibrid, acțiuni de război hibrid dinspre Rusia, înainte de Ucraina cu suficient de multă vreme și lucrurile acestea sunt știute. Președintele României a declarat într-un interviu recent că eram într-un război hibrid și nu știam că am fi de vreo 10 ani în acest război hibrid. Începem să comunicăm și noi despre chestia asta, avem o arestare la Timișoara, noi tot batem toba aici, ok, am fi sau n-am fi țară penetrată, dar nu cred că am fi noi singurii care să n-aibă probleme de genul ăsta. Nu, absolut. Asta e și atunci, o realitate la nivel mondial. Și atunci, dacă atât de multe țări au probleme cu spionii ruși, de ce România până acum nu prea a ieșit să facă arestări, inclusiv în interiorul partidelor de la noi sau prin ce instituții de la noi? Pentru că există aceste piedici reciproce pe care v-am spus că le pun unii chiar din interiorul instituțiilor de stat sau din afara lor prin partide, din păcate. Despre asta e vorba. Este vorba de un blocaj reciproc al instituțiilor. Și atunci, care e antidotul? Cum facem? Care este antidotul instituțional, dar și civic? Cum facem noi să schimbăm asta? Să ajutăm celula de criză să facă și reforma în administrație. În administrația publică locală și în administrația publică centrală. După aia locală va urma centrală. Președintele amână să pună șefii civili de la SRI și de la SIE și credeți că ar trebui să-i anunțe pur și simplu sau să avem o dezbatere publică pe subiect? Nu e subiect de dezbatere. Ok. Scuzați-mă. Dai prilejul tuturor închipuiților să-și dea cu părerea. Să-și dea cu părerea, să facă deștepții. Ok. Nu. Asta e o chestie pe care tu, care știi că ai nevoie de anumiți oameni, de o anumită fidelitate, de o anumită loialitate și de o anumită competență. Tu ți-l alegi. Tu îi faci profilul, te pot ajuta specialiști, profilerii, care îți pot da 3 propuneri cu profilul fiecăruia și tu ți-l alegi. Are profileri Nicu Șordan, pentru că din câte aud nu prea și-a luat consilieri. Nu știu dacă are, nu-mi dau seama. Da. Ar trebui să-i știm, dacă i-ar avea. Nu prea-i vedem. Nu mai fi. Păi, nu prea-i vedem. Atunci mă tem să nu fie tot rezerviști. Nu vreau să-i scot o poreclă, dar deocamdată Nicu Șordan se comportă un pic ca Rapunzel. Mai coboară din când în când de acolo, dintr-un de filde. Zici că e Claus 2. Da. A dat un interviu după 100 de zile. Haideți să vorbim un pic de frontiera NATO, care e sub presiunea dronelor rusești. Știam clar că vor veni aceste teste. Mi-a spus aici inclusiv, mi-a spus mai mulți oameni, că rușii vor căuta întotdeauna veriga slabă. Ce mi se pare mie interesant este că în 90 septembrie, undeva între 19 și 23 de drone au intrat în Polonia. Polonia care are deja graniță fortificată cu Belarusul, o închide des, are și oameni dislocați acolo pe graniță și cu toate astea au văzut teste cu drone, au ieșit, spre exemplu, la iveală faptul că nu a fost un simplu accident. Bine, era cam greu să fie un accident cu atât de multe drone care sunt între 200 de kilometri. Asta îi plăcea lui Donald Trump să creadă. Da. Dar se pare că după ce le-au desfăcut, au găsit cartele SIM în ele de Cehia și de Lituania, activate înainte de a fi trimise la zbolarea, nu funcționează în Ucraina. Deci dacă vreau să ajungă cu acele drone în Ucraina, nu aveau cum. Nu aveau de ce să le pună. Exact. Și atunci, întrebarea este, e o testare a apărării sau e un accident? Credeți că Rusia încearcă să ne distragă atenția de la Ucraina sau chiar vrea să extindă frontul? Nu, cred că e o testare, dar nu a apărării. E o testare a Alianței Nord-Atlantice. Să vadă cum funcționează și dacă articolul 4 se aplică, dacă atunci în situații de criză funcționează solidaritatea, adică alianța. Uh-huh. Cuvântul alianță induce în mod automat cuvântul solidaritate. Dacă nu e solidaritatea, aia nu mai e alianță. Și vor să vadă dacă funcționează. De la nivel declarativ, NATO a ieșit și a spus, apărăm fiecare centimetru, a spus Marc Rutte încă o dată, pot deja să vă zic discursul dinainte. Apărăm fiecare centimetru al teritoriului NATO. Am mai auzit. Dar ridicăm avioane de vânătoare cu rachete de sute de mii ca să doborâm drone de mii, zeci de mii maxim. Asta e progresul tehnologic. Ce să facem? Dacă nu am făcut la timpul nostru drone
și mijloace antidot la drone. Tragem cu tunul după muște. Asta facem. Ucrainenii sunt mult mai eficienți la tras după muște cu ceva care să dea jos muștele, dar să nu fie neapărat un tun. Da. Și cu toate astea, cheltuim sume enorme pentru a întări armatele europene, în loc să ajutăm Ucraina. Eu sunt de acord cu procesul ăsta. L-am neglijat de mult, am pus-o în cui. Da. Că e NATO care nu știu ce. Pe urmă, NATO nu e provocat. Da, e acolo, e bine, că știm. Deci, eu cred că ceea ce face Macron în Franța este de bun simț. E normal să le spună francezilor că trebuie să pregătească pentru orice situație de criză, de atac, să finanțeze industria militară, nu e neapărat de apărare. Da. Și că ne spune, nu, ne place nu să-i spunem de apărare ca să nu părem agresori, dar e industrie militară. Este, da. Polonezii, în condițiile în care au atins produsul intern brut pentru prima dată din când știu eu 1000 de miliarde, sar de 5% din produsul intern brut pentru apărare. Mi se pare fantastic. Adică este o înțelegere a realității la un nivel mult mai acut decât vedem noi de aici. Au resurse umane. Și când ai resurse umane pe toate straturile sociale, ai și o elită politică realistă. Tocmai de aceea eu cred că ce au făcut rușii acolo a fost doar ca să distragă atenția de la locul unde vor lovi cu adevărat. Nu vreau să cobesc, dar eu dacă aș fi rus, da, testez în Polonia, dar nu atac Polonia, pentru că e clar că acolo mă lovesc de un zid foarte gros. Intru mai repede pe Odessa sau prin altă parte, nu vi se pare? Nu m-am gândit la asta și nu pot să-mi formulez o opinie. E interesant ce spuneți dumneavoastră, că pare inteligent, dar nu-mi dau seama cât e de realist. Dar pare că testez în Polonia ca să lovesc în România. Sau testez în Polonia ca să lovesc în Lituania. Dacă nu ies alegerile cum trebuie în Republica Moldova, pun acolo niște șeniele repede. E un scenariu? Este NATO pregătit pentru un astfel de scenariu? Suntem noi? Nu cred. Cu toate astea, vedem divergențe în alianță. Polonia și țările aliate au ieșit cu declarații destul de puternice, însă Trump spune doar că ar fi putut să fie o greșeală. Că a fost o greșeală. Are tot timpul ezitare în ceea ce privește sancționarea Rusiei, în toate aspectele. Și asta este grav. Și acum aruncă pisica în curtea Uniunii Europene. Ați văzut. Da. Sancționați-i voi. Pe de altă parte, și Europa trebuie să se desprindă o dată de combustibilii fosili de acolo, cum ar fi Austria, Ungaria și alte țări, și Slovacia. Da, așa e. Dar el pune această condiție știind, de fapt, că e foarte greu să faci așa ceva. Trebuie să-ți remodelezi industria. Da, așa este. Ok. Am vorbit despre foarte multe chestii, nu vreau să vă țin foarte mult pe geopolitică, pentru că știu că specialitatea noastră este mai degrabă pe comunicare. Vreau să mă apropii de final. În condițiile astea în care vedem toate aceste atacuri hibride, pe toate părțile, și este clar că, exact cum a spus și Donald Tusk, suntem mai aproape de un război decât am fost de la al doilea război mondial încoace, în Europa, pe un teritoriu NATO. Dumneavoastră ați spus în seara asta că vedeți o necesitate a intervenției în comunicare. Adică, cum întărim această, tot vorbim de reziliență, nu zilele astea, întărim această reziliență în era aceasta a dezinformării, a deepfake-ului, a AI-ului peste tot? Pentru că uneltele astea de dezinformare devin din ce în ce mai bune de la o zi la alta. Până acum mai recunoșteam usturoiul uriaș, pâinea în formă de cal și cine știe ce comentarii scrise cu picioarele. Cred că următorul val o să fie foarte articulat. Eu de multe ori nu știu dacă vorbesc cu oameni deja sau cu boți de genul ăsta când se mai dau de gol prin tot felul de chestii. Vin să-mi comenteze, deși nu mă au la follow. Dar o să-mi dea și follow înainte să-mi dea comentariu. Deci vor introduce niveluri de sofisticare a acestor tehnici, pentru că în momentul ăsta sunt mai mulți boți pe internet decât oameni. Iar mulți oameni, exact cum ai zis noastră, vor crede ceea ce au văzut că ar fi crezut probabil și alții.
încă o dată, în afară de intervențiile acestea, de a bloca anumiți emitenți, anumiți, nu știu, să nu zicem poluatori, canale de dezinformare. Ce alte soluții mai vedeți? Putem inventa un CNA pentru New Media. De ce nu? Dar teoretic CNA acoperă și New Media. Nu, e audiovizualul. Nu, teoretic. Ei sunt pe radio și pe televiziune. Au zis că se ocupă și pe internet, dar doar de ce este audiovizual de pe internet, nu și text. Ei, misiunea lor este să intre pe conținut. Celelalte, filtrele alea de, ce spuneați dumneavoastră, de rețele, de emitență, asta e problema de servicii secrete. Dar ai nevoie de un organism luat sub control parlamentar, cum e CNA-ul, dar specializat pentru așa ceva. Și pentru asta trebuie să formezi specialiști. Ați spus foarte, foarte bine că se rafinează tot mai mult. Nu mai știi când vorbești cu inteligența naturală și când vorbești cu inteligența artificială. Sau prostie naturală. Păi da, de regulă îți dai seama, când e prea inteligent, e clar că e un bot. L-am avut pe Valentin Jucan aici, care nu mai este președinte CNA, care a vorbit despre manualul KGB de dezinformare. Și există și faimosul interviu al lui Bezmenov, cred că îl știți, care vorbea despre aceste etape ale influenței ideologice. Exact. Cu toate astea, oamenii ajung în punctul în care a zis și dumneavoastră că s-ar putea să nu mai creadă nimic. Totuși, cum facem diferența între protestul legitim și o capturare extremistă a discursului și a străzii în cele din urmă? Pentru că, încă o dată, câtă vreme nu avem democrație vie, se vor ridica extremiștii capitalizează absolut tot. Și cei mai mulți dintre noi rămânem pur și simplu anesteziați, rămânem un pic catatonici, așa, nu prea avem reacție. Noi trebuie să investim foarte mult în educație și educație nu cum își închipuie unii care au terminat școala cu 50 de ani și își închipuie că trebuie să reintroducem pe Sadoveanu și nunta Zanfirei și nu. Este vorba de educația gândirii critice, a gândirii analitice, capabile să discernă adevărul de fals. Trebuie să dezvoltăm această parte netehnologică a educației, educația omenescului, de care am mai vorbit la dumneavoastră. Asta înseamnă în ceea ce privește gestionarea relației cu semenii. Copiii noștri și adolescenții noștri ies pur și simplu infirmi în problema asta. În ceea ce privește comunicarea eficientă și în ceea ce privește gândirea critică. Și argumentarea corectă. Teoria asta argumentării nu este predată în școală. La liceu măcar ar trebui predată. Uitați-vă, să vă dau exemplu de regulile polemicii civilizate pe care Universitatea din Oxford le-a format în 1890. Vă dați seama cât a trecut de atunci? Deci 125 de ani plus 10, 135 de ani. Englezii puneau la punct regulile polemicii civilizate. Și care înseamnă, sunt 5 reguli. Prima, să faci doar schimb de idei și numai ideile care au legătură cu subiectul. Fără să muți goalpost, fără să muți ținta. Exact, goalpost. Pe urmă, argumente folosite sunt doar teorii științifice și fapte relevante și astea. Teorii științifice și fapte, dar fapte tot așa relevante pentru subiectul discutat. Nu orice bascâmpii. Abaterea de la subiect. Nu emoții, nu opinii. Da. 3. Fără referiri la caracterul, temperamentul sau trecutul opinentului. Fiindcă nu au legătură cu subiectul. Corect. Enunțurile lui nu sunt mai adevărate sau mai false în funcție de trecutul lui sau de caracterul lui. Enunțul trebuie, judecata lui trebuie analizată și, în sfârșit, fără etichetarea acestuia. Deci, cel cu care vorbești nu trebuie etichetat, că după școala de gândire, după partidul din care face parte, după vârstă, că e bătrân, că e tânăr, că e puști. Nu. Ce a spus? Care este enunțul? E adevărat sau fals? Are argumente, există dovezi empirice? Asta înseamnă să fii British. Ok. Noi nu educăm asta.
Noi nu avem în cap ce trebuie făcut cu școala asta. Ne batem cu curriculum, cu o să bată între ei pe care ia ore mai multe, ce discipline, ce scoatem, ce băgăm, dar nu suntem în stare să dăm un ideal educațional. Pentru ce fel de om vrem să reformăm educația? Și asta va trebui să aibă loc cu schimbări foarte mari. Ăștia care ies în stradă acum să țipe pentru 2 ore în plus, asta ar trebui să se gândească cu groază să nu vină adevărata reformă a învățământului. Că mulți nu mai au ce căuta în școală. Mie mi se pare că oamenii ăștia care protestează acum sunt cumva ca și cum te-ai luptat pentru drepturile cailor la apariția automobilului. Știți, eu am altă metaforă. Mi-a sunat vorba din gură. Știți că e vorba aia. Caravana trece și câinii latră și caravana trece. Caravana se spune că e procesul istoric, evoluția societății. Și sunt niște câini care stau pe margine și latră și ei acolo. Mulți ajung în rolul câinilor care latră la trecerea caravanei. Da. Și știți cum sunt cămilele alea din caravană? Habar n-au, nu le pasă lor de căței de pe margine. În ritmul lor merg înainte. Dacă vreți și în ritmul boleroului lui Ravel. Și caravana trece. Da. Și câinii, ham, pe margine. Ăștia sunt. Da. Pentru că nu au viziunea de ansamblu, nu au acel big picture de care vă vorbeam, overview. Nu se pot ridica prin pregătirea lor intelectuală, prin pregătirea lor filozofică, mentală, ideologică, să ridice deasupra și să vadă, ce cu societatea asta noastră? Am ieșit din evul mediu sau nu am ieșit? Am ieșit, dar parțial. E societate închisă sau societate deschisă? E întredeschisă. Și așa mai departe. Hai să vedem în ce stadiu suntem și ce urmează să facem ca să intrăm în rândul lumii. N-au astfel de... De-aia vedeți că am scris cartea aia România ca proiect, în care toate astea a spus la lansare și vă mulțumesc încă o dată. Toate ideile astea trebuie puse undeva la un loc și format din asta un pachet educațional. Mie mi se pare că este mai târziu ca niciodată. Da, nu e acum ori niciodată, e mai târziu ca niciodată. Așa, e tardiv. Pare tardiv. Trăim pe o spoială de prosperitate câștigată cu bani europeni, cu multe zeci de miliarde, peste 60 de miliarde net intrat în țara asta, investiții străine, banii trimiși de românii care au plecat în Europa, că Europa nu doar că ne-a dat bani din fonduri europene, ne-a lăsat românii să muncească și să trimită în fiecare an multe miliarde. Am avut ani cu peste 10. Și după atâția ani am luat un anumit nivel de prosperitate pe care îl confundăm cu normalitatea. Da, că merităm. Exact. În condițiile în care noi nu suntem competitivi în cele mai multe domenii. Și ca să fim competitivi, trebuie să fim în pas cu vremurile și să înțelegem că vine schimbarea. Schimbarea este constantă, exact cum a zis noastră. Ne apropiem de final, am promis că o să luăm câteva întrebări de la cei care ne urmăresc. Vreau să le mulțumim membrilor noștri. Vreau să-ți mulțumesc și ție dacă urmărești acest interviu, acest podcast, acest live. O să rămână disponibil și înregistrat, dar facem aceste discuții mai ales datorită și cu sprijinul membrilor noștri, cei care plătesc un abonament lunar ca să vadă în avans clipurile noastre, dar și să comenteze. Facem aceste live-uri și cu susținerea câtorva sponsori și trebuie să le mulțumesc până când apucați voi să scrieți o întrebare bună acolo de desubt, celor de la todome.ro. Dacă intrați pe todome.ro, să găsiți tot felul de construcții și mobilier metalic, garduri, tot felul de piese de mobilier și mai ales carporturi fotovoltaice care sunt preferatele mele și pe care le tot recomand și am și un proiect special la care lucrez cu ei pe care abia aștept să vi-l arăt în curând. Așadar, până când citim întrebări, nu uitați, notați-vă undeva sau poate că intrați după aceea pe todome.ro, care sunt sponsorii mei și le mulțumesc pentru susținere, iar voi dacă vreți să sponsorizați IGDLCC, puteți să ne dați un e-mail pe contact@buhnici.ro. Și acum, repede, câteva întrebări. Ia să vedem. O să dau eu refresh aici. Știu că suntem un pic, noi suntem un pic 30 secunde în viitor față de voi, avem un buffer. Dați-mi repede întrebările voastre ca să lăsăm pe domn profesor să meargă să mai și odihnească. Până un alt, apropo, de când a scris cartea România ca proiect, ați fost contactat dintr-o instituție care vrea să implementeze, să dezvolte ceva pe baza ei? Mi-a mulțumit premierul Bolojan. Așa. Nu știu cum a ajuns la dumnealui, probabil că i-a dat cineva care a fost la lansare să i-a trimis o editura. Nu m-am interesat.
M-a contactat ANAF, așa l-am cunoscut pe domnul președinte Adrianica, și care m-a rugat să fac o muncă de consultant în ceea ce privește schimbarea, transformarea instituției. Și vreau să vă spun că am mers prin țară în mai multe zone, la Alba Iulia, la Brașov, la Constanța, invitat acolo de oameni care au vrut să se întâlnească cu mine și care au venit și au cumpărat cartea Să-l pline. Și urmează Sibiu, după începerea anului școlar. Când o să fiți la Sibiu? În octombrie, după deschiderea anului universitar. Mă bucur tare mult. La Biblioteca Județeană Astra. Așa am fost și Unde pot oamenii să afle mai multe despre adresă, oră, loc? Biblioteca Județeană Astra. Vor anunța. Intră pe site-ul lor. Da. Ok. Da, mulțumesc. Dar la Biblioteca Județeană am fost și la Alba Iulia, la Biblioteca Județeană am fost și la Constanța. Deci bibliotecile au început să aibă un rol activ în viața culturală a comunităților. Mare lucru. Da. Este produsul unui proiect făcut începând de acum câțiva ani de Fundația Progres, condusă în România de Camelia Crișan, colega mea de la SNSB, și care a promovat acest proiect multianual, bibliotecile ca al treilea spațiu. Biblioteca al treilea spațiu. Al treilea spațiu despre care ne-ați mai povestit. V-am mai povestit. Nici privat, nici public. Și. Exact. Și oamenii au început să se ducă la bibliotecă și să se simtă bine acolo. Știți de ce îmi place ideea asta cu biblioteca? Că nu e la mall. Că la mall, dacă te duci, e un spațiu, e un al treilea spațiu, dar trebuie să cumperi ceva. La bibliotecă nu încearcă nimeni să-ți vândă ceva. Da. Am o întrebare foarte bună de la Petre Blaga, care ne-a și dat o donație. Puteți face și voi la fel ca Petre Blaga, apăsând pe butonul Super Chat, apropo, aveți un butonaș acolo cu $1 pe el. Petre Blaga ne spune așa: oare este doar impresia mea sau acum este începutul repetiției istoriei de la începutul cel de-al doilea război mondial? Puterile mondiale au tot felul de întâlniri vizibile, dar cu ușile închise și oameni influențați ușor. Da, seamănă. Aici a sezat bine. Vedeți ce înseamnă să știi istorie? Poți să citești mai bine prezentul prin raportare la ce știi despre trecut. Da. Este o... E atât de previzibilă, totuși, istoria viitorului nostru? Nu știu ce să vă spun. E un psalm care spune: ce a fost va mai fi, nimic nou sub soare. Dar, pe de altă parte, există teoria evoluției în spirală, care explică de unde vin aceste asemănări. Nu e chiar o repetiție, nu se repetă. Dar în momentul în care te-ai dus pe inelul superior, ajungi să treci prin același punct, seamănă cu punctul ăla, dar era în alte condiții. Uh-huh. Și acum ne pe alt nivel de pildă, pe alt nivel tehnologic. Da. Pe alt nivel de inteligență umană, de conștientizare și trezire în conștiință, cum spune un clasic în viață. Deci toate lucrurile astea aparent se repetă, dar de fapt e vorba de o evoluție. E greu de spus dacă asta trebuie să fie un semnal de alarmă sau e doar o impresie. Mi-e greu să spun, nu am capacitatea de a analiza în toate aspectele. Din păcate, noi nu știm atât de multe istorie despre tot ceea ce a însemnat civilizația umană de mai mult de 10-15.000 de ani în urmă și eu cred că noi suntem aici de mai mult de 15.000 de ani. M-aș hazarda să spun că în loc să ne imaginăm viitorul ca o spirală care urcă, aș zice că e mai degrabă o spirală care face așa și că mi-e teamă că ce câștigăm prin prosperitate și tehnologie putem pierde la fel de ușor. Bun. O întrebare de la Trailblaze Potential. Domnul Borțun, cât credeți că va mai dura conflictul din Ucraina? Nu pot să-mi dau seama. Vreau să recunosc cu franchețe, modestie, că începând de anul trecut am încetat să mai fac predicții. De ce? Se termină istoria? Nu mai îmi dau seama că toate datele pe care le aveam și
tendințele, predicția se face pe prelungirea unor tendințe pe care le sezezi. Așa. Și eu aveam pretenția de la mine că pot seiza niște tendințe mai bine decât alții, că am privirea mai sagace, că pot să-mi văd, nu. Să vă ocupați de o carieră. Da, exact. Mă ocup de o viață întreagă de treaba asta, dar după rezultatele alegerilor din noiembrie 2024, am înțeles cât de mult s-a schimbat lumea, cât de mult putem fi prinși pe picior greșit, complet greșit, cum a fost prins un stat întreg, cum a fost statul român, cu toate instituțiile lui de securitate, și că e foarte hazardat să faci predicții. Eu nu mai fac predicții nici pentru mine însumi. Nu mai am această încredere în mine, că pot să spun. De aceea am să-l dezamăgesc pe cel care a întrebat. Știți ce e interesant? Că nici în zona de tehnologie nu mai face nimeni predicții dincolo de 2030. Interesant. Nu știm. Poate fi totul sau nimic. Mai vorbim despre asta. Santinel, salutare Santinel, unul dintre membrii noștri cei mai activi. Cât credeți că cât mai rezistă actuala coaliție în ritmul ăsta și dacă sunteți mulțumit de modul de comunicare de până acum? Nu sunt mulțumit, nu știu să comunice, dar ei trebuia să-și ia populația ca partener. Dar nu neapărat negociind cu ei tot felul de metode, încă o dată, de măsuri. Pentru că, încă o dată, o criză se gestionează de către niște specialiști. Există corporații care au manuale de gestionare a crizei. Eu însumi, cu ani în urmă, am redactat un astfel de manual pentru o corporație străină. Corporațiile inteligente, organizațiile inteligente, în general, au astfel de strategii de gestionare la, Doamne ferește, de o criză, să știm cum reacționăm. Există componența celulei de criză, cu numere de telefon, cu adrese de e-mail, cu tot. Totul e pregătit și să facă exerciții din când în când, cel puțin o dată pe an. Crize, de pildă în organizații în care se lucrează cu petrol, cu gaze, unde poate să explodeze, în altele care țin de securitatea granițelor, în altele care țin de atac cibernetic. Toate au pregătit pentru criză și sunt celule de criză specializate. Noi avem, din fericire, o mică celulă acolo la vârful guvernului care încearcă să rezolve criza bugetară. Lasă-i să-și facă treaba. Și nu mai cobi. PSD-ul face un fel de opoziție. Păi asta a făcut și pe vremea iar USR-ul încearcă să lupte cu corupția, dar așa sunt un pic în filmul lor. Păi nu, ei nu sunt în filmul lor anti-PSD, fiindcă îi văd ce fac. Da, dar singurii care cresc în sondaje sunt AUR și PSD. Da. Pentru că joacă în continuare cartea aceea a propagandei și a comunicării pe emoție. Da. Ei sunt ocupați de comunicare electorală, nu de comunicare politică cinstită, autentică. Flavius Aspra. Ce ar trebui să se întâmple? Flavius este membru nou. Salutare, Flavius. Ce ar trebui să se întâmple la scară largă pentru a promova intelectuali în poziții cheie în stat? Să punem elitele la conducere, domn profesor. Vi se pare o idee? Parcă am încercat asta cu tehnocrați, cu din astea. Nu erau neapărat tehnocrați, erau niște oameni să nu facă parte din partide, asta era condiția. Dar, în primul rând, elitele trebuie să fie mai active și să iasă pe piață. Ele nu ies, stau ca broasca sub pietruiți, atunci de unde să iei? Mă duc în Cismigiu să iau de pe bancă? Așa este. Adică prima datorie e a elitelor. Să devină active, să se politizeze, în sensul bun. Nu să se ducă într-un partid, să se ducă în cetate. Da. Și să urce pe ziduri și să strige. Care este binele comun. Deci elitele nu fac asta. Mi se pare că sunt destul de activi cei de la Babeș-Bolyai, spre exemplu. Babeș-Bolyai sunt mai activi. De-aia au și dat până cu 3 miniștri ai educației. Da. Pe urmă, ăștia de la Academie văd că au o strategie de dezvoltare a României, dar pe care nu știu să o comunice, nu știe nimeni de ea. Stau să mă gândesc că nu cumva a fost o sarcină de asta administrativă, au făcut-o că n-aveau încotro și o țin în sertar, fiindcă nu sunt sigur pe ea. Dar datorită dumneavoastră am avut aici pe probleme demografice, pe cei de la Academie. Da, ei erau Academia Oamenilor de Știință. Dar cei de la Academia Română au o strategie de dezvoltare până în 2030. Ok.
Nu știe nimeni de ea. Ce faci cu oamenii ăștia? Cum să-i pui, dacă nu știi de unde să iei? Avea un manual de utilizare, dar nu știe nimeni că există. Da, exact. Păi și cum îi convingem să facă ceva cu chestia asta? Nu Pentru știu cum, ca să răspundem la întrebare. Oare au devenit confortabili că sunt salarii bune la Academie? Nu știu, sunt confortabili, sunt egoiști, sunt preocupați de proiectele lor personale. Știți, Lenin asta le reproșa intelectualilor. Două lucruri importante le reproșa, că sunt ezitanți și că sunt individualiști. Și intelectualii sufereau când auzeau și uite ce urât vorbea Lenin despre noi, bolșevicul. Încep să-mi dau seama că avea dreptate. Intelectualii sunt egoiști, se gândesc doar la ei și la proiectele lor și la cărțile lor pe care vor să le scrie, pe care le scriu și nu interesează să iasă din... Am apreciat mult la Cărtărescu faptul că a ieșit în presă cu niște rubrici permanente. A încercat să influențeze opinia publică în sensul tot așa al schimbării, a unei schimbări echilibrate, armonioase, organice. Că știți că și ăștia adepții schimbării, dacă devin niște extazi, așa, niște extaziații irresponsabili, mai rău fac. Pentru că schimbarea trebuie să meargă într-un astfel de ritm încât să nu rupă sistemul. Da. Sistemul trebuie în continuare să funcționeze, dar tot mai bine, tot mai bine. Îl rentabilizezi, nu-l omori. Sunt schimbări bruște și prea radicale care pot să strice. Pe de altă parte, oamenii aceștia foarte educați, care spun dumneavoastră, care devin confortabili, trebuie să înțeleagă că au o responsabilitate față de societatea care a creat. Și la rândul lor să încerce să creeze o societate mai bună și trebuie să le dăm un pic de speranță că există speranță și că se poate, că nu e atât de periculos de pe cât pare. Mulți au părăsit agora, discuția publică, masa rotundă, de frica trolilor și a comentariilor negative. Slavă Domnului, noi primim comentarii de ani de zile de genul ăsta și cu toate astea, duminică, la ora 10, sunteți cu mine aici. Da. Live. Și nu ne-a trimis nimeni pe niciunul dintre noi. Puteam să stăm foarte bine acasă. Nu, asta se numește abnegație. Și în cazul meu și în cazul dumneavoastră. Abnegație, în sensul antic al cuvântului, este punerea în slujba cetății. Deci, am mai văzut, am urmărit de curând niște dezbateri făcute de Dilema Veche de redactorul lor șef la Arad, la Oradea, cu invitații interesanți, cu Teodor Paleologu, cu spuneți, cel care a tradus traducerea din Platon, am un lapsus acum. Nu știu. Andrei, bună, îmi cer scuze, nu știu ce, sunt foarte obosit. Ne apropiem de final, că nu vreau să vă țin. E sfârșit de săptămână, dar vreau să spun că există niște intelectuali care ies în spațiu public. Trebuie să încurajăm și pe alții care încă nu au ieșit să iasă public în societate, în grupuri, în urbea lor. Eu am o problemă, spre exemplu, să catalizez un pic de spirit comunitar la mine în Corbeanca. Pe niște probleme pur și simplu de civilizație, de igienă, dacă vreți. Trebuie să căutăm cu toții, nu doar la nivel național, nu trebuie să avem ieșiri și lor de poziție, nu interesează pe prea multă lume chestiile astea, sau la televiziune sau nu știu unde. Fiecare în zona lui ar trebui să iasă și să spună ceea ce își dorește. Ne apropiem de final, nu mai am mult. Mă bucur că, uite, spre exemplu, ce zice Cornel Cazan, un om ca Bolojan apare în politica românească la 35 de ani. Dacă nu e susținut de societate, va trebui să așteptăm încă 35 de ani, nu prea o susținere pentru el. Apar rar, așa este. Dar cu toții ne imaginăm... Pentru că trebuie să ai și curaj și anduranță. Exact. Dar cu toții ne imaginăm că el trebuie să ne rezolve problema, dar fără să ne implicăm noi. Trebuie să o facă pentru noi, că de-aia noi te-am trimis acolo, am mai avut discuția asta. O întrebare bună de la Traian V. Domnul profesor, ce credeți că a determinat criminalul să-l ucidă pe Charlie Kirk? Eu am crezut că este un conservator moderat comparativ cu Fuentes și a fost o punte de legătură. Adică, știți că mai este un băiat acolo, Fuentes, care este și el destul de vizibil, cam pe același cală, un pic diferit, dar similar. Cel care l-a asasinat pe Charlie Kirk, unul dintre motivele pe care le-ar fi declarat este că credea că împrăștie ura, s-a spus familiei. Dar a avut și niște mesaje antifasciste pe gloanțe scrise.
A scris, pe exemplu, unul dintre ele, Bella Ciao. Da, face pe revoluționarul de stânga, fiindcă este un cântec revoluționar, partizanii italieni. Bella Ciao, Bella Ciao. În presă se spune că e antifascist, dar pe de altă parte puțină lume știe că este și a fost preluat de comuniști, nu? E antifascist în sensul ăsta al stângii radicale, dar tot fascistoid e. Deci, ca să răspund la întrebare, părerea mea este că motivațiile au fost strict individuale și aici face iar o mare manipulare Donald Trump când vrea să spună că este vorba de o răzbunare a globaliștilor împotriva mișcării suveraniste și împotriva unui om din preajma lui, iubit de el, și că pentru asta va declanșa o mare anchetă, inclusiv împotriva lui Soros. Deci, ca să folosești, astăzi a spus-o, deci ca să folosești momentul ăsta ca pretext pentru a declanșa o vânătoare de vrăjitoare care a început deja, nu știu dacă știți, că sunt analiștii politici care au fost dați afară de la... Din prima clipă au scos la iveală toate mesajele prin care cei de stânga se bucurau de moartea lui Kirk. Da. Bună dreptate, trebuie să-i condamnăm pe cei care se bucură de moartea cuiva, dar din prima clipă... Nu-i dai afară, dar Matthew Dowd, ăsta de la MSNBC, care a spus doar atâta că discursul lui Kirk împrăștie ură și divizează societatea. Este un discurs exclusivist, nu inclusiv. Da? Deci, inclusivist. Nu merge spre unitate, spre includerea altora, e spre ură pentru diferite grupuri sociale. Și e corect, se poate demonstra pe text că face asta. Și îl dai afară de la postul de televiziune respectiv. Deci e un analist politic. Asta înseamnă, pe urmă, faptul că au început să dea afară deja niște rectori ai unor universități unde au avut loc demonstrații în favoarea victimelor din Gaza. Nu e posibil. Vorbeați de libertatea de exprimare. Cum poți să pui, dar cu dat afară, cu destituit rectori? Mie mi se pare de o ipocrizie incredibilă asta, este embellishment-ului american, să te vaiezi de moartea unui om și de cei 2 copii rămași fără tată, dar să nu spese de cei 35.000 de victime, cele 35.000 de victime din Gaza, din care 25.000 au fost identificate ca vârstă, ca sex. Să știe, jumătate din cei 25.000 sunt femei și copii. Sunt deci zeci de mii de femei și de copii omorâte în nevinovați. Sunt șanse mari că pe parcursul discuției noastre să mai fi murit cineva acolo. Da. Pentru că israelienii au anunțat din nou că le cer tuturor celor din Gaza să iasă din oraș. Deci pe ea nu-i vezi. Vezi doar copiii lui Kirk și faci din asta un doliu național. Fă un doliu național din politica asta pe care o duce Israelul în teritoriile ocupate. Nu o face, dar să își dă ochii peste cap că a fost împușcat Kirk. E o formă de ipocrizie. Și dronele rusești din Polonia sunt o greșeală. Da, s-ar putea să-i fost o greșeală. N-a zis-o chiar cu toată gura, a zis-o cu jumătate de gură. Dar a adăugat și că hai că începe. A zis-o foarte bine Zelenski într-un discurs recent, zice că ar fi vrut să-i dea lui Kellogg cetățenie și o casă la Kiev, că atunci când e Kellogg la Kiev, rușii nu dau rachete în Kiev. A zis, americanii, pe lângă Patriot și sisteme de genul ăsta, mai au un sistem antirachetă foarte eficient, pe Kellogg. A zis, îi dăm cetățenie să stea cât mai mult aici, că atunci când sunt americani aici, nu se dau rachete în Kiev. Nu știam că Zelenski are și simțul umorului. Mi-a plăcut. Ca actor știu că l-a avut, dar ca președinte nu prea l-am văzut. Acum am dat seama. Da. Foarte bună observație. Bine. Am ajuns la final. Ne-am întins destul de mult. Vă suntem recunoscători că ați stat cu noi în seara asta. Dați această conversație mai departe dacă vi se pare folositoare. Eu cred că este. Este o discuție civilizată pe care aș vrea să o mai avem și cu alți oameni.
și pentru cei pentru care contează sau este importantă informația asta, înainte să veniți la comentarii, niciunul dintre noi nu a fost plătit sau obligat, nu a primit un script înainte pentru ceea ce s-a discutat. Aici fiecare este cu propriile lui idei, mai bune sau mai puțin bune. Și vom trăi cu consecințele lor. Ni le asumăm. Noi ne le asumăm. Nu ca politicienii care... Și unii suportăm și consecințele. Vă mulțumesc că ați venit. Încă o dată, mulțumesc domnului profesor Burțun, vă mulțumesc și vouă. Le mulțumesc încă o dată membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor. Mulțumesc și sponsorilor noștri, cum vă spuneam mai devreme, cei de la todome.ro. Uite-te în descriere și la alte linkuri. Poate cumperi ceva de pe Gadget Boutique, gb.ro, dacă ai nevoie. Acolo sunt gadgeturi alese, selectate de noi. Și gata, cu asta am la final. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja.